Salutare, oameni buni, eu sunt Dr. Mihail și astăzi facem un material în care vorbim despre cannabis sau marihuana sau THC. Ori de câte ori o să mă refer în acest material la subiectul pe care îl discutăm, fie că spun marihuana, fie că spun cannabis, fie că spun THC, vorbesc despre același lucru. Practic, cannabisul are această substanță psihoactivă care se numește THC. Oamenii care consumă cannabis îl consumă fix pentru această substanță care îți dă efectele pe care cannabisul le dă și o să discutăm despre ele. Iar marihuana este un nume de botez pentru acest tip de cannabis. Există două tipuri de cannabis, sativa, indica, o să discutăm pe toate aici în acest material. De ce îl fac? Pentru că foarte mulți dintre voi ați cerut acest material după ce am făcut episodul cu alcoolul și după ce am făcut episodul cu cocaina. Nicotina urmează să facem un episod despre nicotină, urmează să facem un episod și despre cafea. Și dacă aveți și alte idei, lăsați-le jos în comentarii. Așa că, pentru că foarte mulți dintre voi ați cerut să vorbesc despre marihuana, despre cannabis, despre THC, m-am documentat și iată ce a rezultat. Vreau să spun că m-am documentat inclusiv din surse cum este canalul lui Huberman, unde vorbește despre cannabis, despre sănătate și riscuri. Este un material foarte interesant pe care îl puteți vedea. M-am documentat, sau una din sursele mele a fost și cartea Never Enough, o carte foarte tare, foarte pe înțeles, în care Judith Grisel, care este o fostă consumatoare de droguri și a încercat toate drogurile posibile, a fost una din cei, poate 5, poate 1% din persoane care reușesc să se reabiliteze, să se lase complet. Și ce a făcut ea este că și-a făcut o carieră în neuroștiințe și practic acum studiază ca neurocercetător adicția și explică foarte nuanțat și foarte poetic toate efectele pe care drogurile sau diverse clase de droguri le au asupra corpului și care sunt efectele, să zic, benefice, dacă le putem denumi așa la început, și care sunt riscurile la care te expui și care este reversul medaliei și ce plătești în urmă. Pe lângă asta m-am documentat în alte studii științifice pe care o să le găsiți jos în descrierea acestui material. Dacă nu aveți chef să vă uitați la tot materialul, bănuiesc că o să fie destul de lung, puteți să mergeți direct la timestamps în acest video. Jos în descriere sunt timestamps, practic aveți capitolele despre care o să vorbesc și puteți să dați click pe fiecare capitol pe timpul, timestamp-ul în care începe capitolul respectiv, dați click pe el și ajungeți acolo. Astăzi vorbim despre cât de mulți oameni consumă cannabis în lume, de ce cannabisul este un drog și care este definiția drogului de fapt. O să vorbim despre mecanismele dependenței, o chestie foarte interesantă care e valabilă la orice drog. Foarte interesant să mergeți la acel capitol să înțelegeți cum funcționează fiecare drog și de ce drogul duce la dependență. O să vorbim despre ce înseamnă natural, da? Pentru că cannabis a adus foarte des că marihuana e naturală, e ceva ce crește, de ce este interzisă ea. O să vorbim despre legalizarea cannabisului și o să vă zic, nu părerea mea, ci cum ar trebui să ne raportăm la legalizarea cannabisului. Ceva legal nu este ceva fără efecte adverse. Vorbim despre formele de cannabis, despre sistemul nostru endocannabinoid, practic este sistemul care permite efectele cannabisului, și despre cannabisul nostru intern pe care corpul îl face și motive pentru care el îl face, ce se întâmplă când fumezi cannabis, ce se întâmplă în creier, ce se întâmplă în corpul tău când fumezi cannabis, care sunt efectele adverse pe termen scurt și pe termen lung. O să vorbim despre cannabis sintetic, există aceste vapore cu cannabis sintetic care aparent încă sunt legale în România. În chioșcul meu de lângă casă am astfel de vapore, sunt un pic mai scumpe și e incredibil că ele există și că sunt legale. Și despre cum este utilizat cannabisul în medicină, care sunt perspectivele în viitor și despre cum ai putea să reversezi această adicție. Începem și să vorbim despre cannabis ca drog. Dacă vorbim despre droguri interzise în general în lume, cannabisul este pe primul loc ca și consum în lume. Da. 200 de milioane de oameni, da? Cifra se apropie, numărul ăsta se apropie undeva de 200 de milioane de oameni, unele surse spun de 184 de milioane, alte surse spun de 195 de milioane, dar în principiu e foarte greu să calculezi, de exemplu, în România câți oameni consumă cannabis, pentru că este un drog interzis, sunt niște traficanți care vând acest cannabis, traficanți care aduc cannabis și nimeni nu știe câți oameni în realitate consumă cannabis, dar poți să iei o anumită populație, să-i întrebi, cei care îți recunosc, să zic, să-i pui în statistică și să faci un calcul. Dar, în principiu, sursele, majoritatea, ating acest număr. 200 de milioane de oameni consumă cannabis și ăsta este, practic, drogul numărul 1 ca și consum în lume. Dar dacă ar fi să includem în această definiție de drog, pe care o să o descriem imediat în câteva minute,
și am clasificat ca și drog cafeaua, pentru că creează dependență. Dacă ești consumator de cafea ca mine și te lași de cafea câteva zile, o să vezi că o să ai efecte adverse, o să fii somnolent, o să fii buimac, o să ai brain fog câteva zile până când creierul se recalibrează la un normal, dar asta înseamnă dependență, vorbim și despre asta. Dacă clasificăm cafeaua ca drog și alcoolul, bineînțeles, este un drog pentru că creează dependență, are efecte adverse și nicotina, tutunul, este un drog, dacă le clasăm și pe asta ca drog, atunci cannabisul o să fie pe locul 4. În lume, trec asta în revistă doar ca să putem să avem un raport între ele. În lume consumă aproximativ 2 miliarde de oameni cafea în fiecare zi. Sau regulat, să zicem. Alcool consumă tot undeva la 2 miliarde de oameni și alcoolul este, să zic, pe locul 2 ca și drog permis. De ce? Pentru că alcoolul e prezent în fiecare cultură de pe pământ, în fiecare țară și în orice colțișor. Dacă niște carbohidrați, fie fructe, fie cereale, au căzut într-un vas, au fost depozitate greșit și au stat la soare sau la căldură și au fermentat, așa a rezultat alcoolul. Și astfel, prin incident, din coincidențe variate, orice trib și orice populație de pe acest pământ, la un moment dat, a descoperit alcoolul, a reușit să-l fabrice și să-l consume pentru efectele lui. Deci alcoolul este pe locul 2 ca și drog de consum, să zic, larg în lume, iar pe locul 3 este tutunul, undeva la 1,4 miliarde de oameni pe pământ, în momentul de față, consumă tutun. Și când vorbim despre tutun, despre nicotină, e mult mai ușor de cuantificat acest număr, deci 1,4 miliarde de oameni consumă tutun. Pe locul 4 este marihuana, cannabis sau THC. E un număr destul de mare dacă îl pui în raport cu alcoolul. La fiecare 10 persoane care consumă alcool în mod regulat, o persoană consumă cannabis sau marihuana în mod regulat. Dacă fiecare 10 persoane care beau cafea în lume, o persoană consumă cannabis sau marihuana. Și la fiecare 7 persoane care consumă tutun, care fumează, o persoană consumă cannabis. Materialul acesta nu este nici pentru a scoate ochii persoanelor care consumă cannabis și nici n-ar trebui să fie unealtă pentru alții care vor să convingă alte persoane să nu mai consume cannabis. Cred că este decizia fiecăruia până la urmă și care ține, bineînțeles, de legalitatea acelui consum. În România, de exemplu, n-ai voie să consumi cannabis, e interzis, e ilegal să-l cumperi, e interzis să-l consumi. În alte țări, în alte locuri de pe pământ, este legal să faci asta. Ce mi-ar plăcea mie însă este să înțelegem, să ne luăm acest timp, probabil că acest material o să dureze undeva aproximativ de o oră, să ne luăm acest timp ca să înțelegem care este efectul, cum acționează cannabisul, THC-ul ca și drog, care sunt efectele lui, de ce avem stările pe care le simțim, de ce stările sunt foarte subiective și care sunt efectele adverse până la urmă acestui consum, care sunt efectele biologice ale THC-ului în corp și astfel să putem să luăm decizii corecte, conștiente. Și cred că e foarte important să știm asta pentru că aud foarte mulți oameni care zic, dom'le, dar cannabisul este o plantă, da? Este o plantă care crește în mod natural. Sunt foarte multe lucruri otrăvitoare și toxice care cresc în mod natural. Da? Alcoolul se face în mod natural prin fermentarea acelor fructe. Asta nu-l face bun. Avem un material despre alcool în care puteți să vedeți cât de rău este alcoolul pentru corp. Tutunul crește natural, asta nu înseamnă, adică nimeni nu cred că ar putea să creadă că tutunul sau fumatul aduce vreun beneficiu în viața cuiva, da? Cu toate că este natural și nu este interzis. Același lucru o să vedeți că putem să spunem și despre cannabis. Există multe definiții pentru un drog, dar eu ader cel mai mult la această definiție care spune că un drog trebuie să îndeplinească 3 criterii. În primul rând, face ceva ce în mod natural există în organism. Da? Orice drog, fie că vorbim despre nicotină, fie că vorbim despre opioide, da? Fie că vorbim despre cannabis, fie că vorbim despre cocaină, face ceva ce în corpul tău deja există. Deci drogul nu aduce ceva nou în corp, nu aduce, aduce experiențe noi. Dar orice drog este o substanță chimică care își găsește locul de parcare în creier. Se cuplează de un receptor care deja există. El există pentru alte substanțe endogene care se formează în corpul nostru și care semnalizează diverse lucruri, iar corpul a învățat să le controleze, să le pondereze și să aibă o concentrație normală pentru a fi sănătos și pentru a se simți bine sau a se simți normal. Drogul însă vine din exterior și acționează asupra acelorași receptori pe care noi deja îi avem. Deci asta e primul criteriu al unui drog. Al doilea criteriu al unui drog este că drogul de regulă este mai puternic decât substanțele noastre endogene. El poate fi de 10 ori, de 100, de 1000 de ori mai puternic și practic are acest efect mai puternic care aduce și efecte adverse despre care o să vorbim. A treia caracteristică a unui drog este faptul că el dă dependență. Și dependența asta foarte mulți o confundă cu o lipsă de voință sau cu
o dorință de a experimenta din nou o plăcere. Și aici, de exemplu, lucrurile par a fi încurcate, dar e foarte important să le înțelegem. Dacă eu beau acest pahar de apă, da, și îmi place, mă răcorește, acesta este un lucru natural cu care corpul meu este obișnuit. El e obișnuit să consume apă și chiar dacă acest lucru îmi dă o plăcere, el nu creează dependență. Care este mecanismul prin care drogul, în schimb, te duce la dependență. Și e un mecanism care se cheamă Opponent Process of Motivation și a fost descris în urmă cu 10 de ani de 1957, cred, o să lăsăm studiul pe ecran, de Solomon și Corbett. Au fost doi cercetători care au descris acest mecanism și acest mecanism este întâlnit în absolut orice drog ai consuma, orice substanță care îndeplinește cele 3 criterii despre care am vorbit mai devreme. Unul din criterii fiind dependența și hai să explicăm cum se manifestă el. Să presupunem că acesta este creierul tău. Și partea asta de aici este starea ta normală. Ea se cheamă set point. Set point este homeostazia creierului tău. Creierul tău a învățat să rămână toată viața în acest set point. Din păcate, acest set point este destul de greu de schimbat. Dacă tu, ca set point, ești o persoană pesimistă, cumva toată viața o să rămâi pesimist. Dacă tu ești o substanță foarte happy și foarte optimistă, cam toată viața o să rămâi pe acolo. Creierul însă și-a găsit cântarul, și-a găsit măsurile prin care el poate să-și facă toate procesele neurologice, care implică mult mai mult decât gândurile noastre, care implică faptul că îți bate inima, implică, nu știu, reglarea fluidelor din corp, implică starea ta de veche când ești treaz și cum dormi, implică felul în care reacționezi la diverse plăceri. Asta este homeostazia creierului și creierul tău vrea să o menții acolo. Creierul tău o va menține cu orice preț acest set point la locul lui. Asta e un motiv pentru care, ca și paranteză, n-ai cum să fii mereu fericit. Fericirea este o dereglare a acestui set point. Da? În momentul în care tu primești ceva nou, primești o jucărie când ești copil, creierul tău îți dă fericire. Dar fericirea asta se depărtează. Ai primit o jucărie și ai aici o creștere. Da? Fericirea asta însă nu e naturală, pentru că ea este periculoasă pentru viața ta, cel puțin așa cum era viața ta înainte și probabil și că acum ar fi periculoasă. Imaginați-vă că mergeți prin pădure, vă e foame, în preistorie, da, n-aveți haine, sunteți în pădure, nu există, nu știu, nici măcar triburi sau triburi foarte mici, tu ești departe în sălbăticie și ești în permanență în pericol să te mănânce cineva. Și găsești un măr și tu te bucuri. Când ai găsit mărul, dopamina ta se duce în sus, te bucuri, ești aici. De ce dopamina asta nu se menține pentru 2 ore? Pentru că dacă tu ai găsit mărul și te-ai bucurat timp de 2 ore, ție nu ți-ar mai păsa, de exemplu, de siguranța ta și ar veni un urs și te-ar mânca atunci. Asta înseamnă că al tău creier, în loc să-ți mențină dopamină 2 ore, el o să contracareze. În momentul în care ți-a crescut dopamina, el o să tragă dopamina asta prin alte procese în jos ca să te aducă pe tine la normal. Da? Este o bucurie tranzitorie care te aduce la normal. Orice bucurie ai căuta, asta e foarte important de înțeles, cred că în general pentru stilul nostru de viață. Orice bucurie ai căuta, orice haine ți-ai cumpăra, orice aparatură și tehnică ți-ai cumpăra, orice mașină sau casă ai vâna, trebuie să înțelegi că indiferent de ce sunt ele și cât de mult ți se pare ție că ai fi fericit, da, constant, nu mă refer la fericit ca în păcat, mă refer la fericit ca, nu știu, o stare din asta de extaz. Oricât de fericit ai crede că o să fii, creierul tău mereu o să te saboteze și o să aducă starea respectivă la normal. Dacă te muți acum de la garsonieră la un apartament de 10 camere, o să fii fericit o perioadă, o săptămână, 2, dar imediat creierul tău o să seteze acest set point la apartament normal. În 2-3 săptămâni creierul tău o să spună ok, apartamentul ăsta de 10 care e set point, aici te simți normal și tu nu o să mai simți nicio bucurie. Da? Asta este practic, așa se descrie homeostazia creierului tău. Creierul tău mereu o să te aducă la normal. Spre exemplu, un alt exemplu este iubirea. Iubirea e considerată tot așa un drog între ghilimele și iată mecanismul. Te întâlnești cu perechea vieții tale, da? Cu jumătatea ta. Și aproximativ științific între 12 și 18 luni o să ai un high în permanență. Ori de câte ori o să te vezi, nu te mai gândești la nimic. Adică toată lumea știe sau încercați să vă aduceți aminte cum de dragostea aceea din adolescență sau dragostea pe care o simțeați față de partenerul cu care trăiți, presupunem, de mai mult timp. La început nu există nimic în afară de persoana respectivă. Ești atât de îndrăgostit de ea. Totul se învârte în jurul acelei persoane. Vrei să-i dai mesaje dimineața, vrei să-i dai mesaje seara, când primești mesaje ești în extaz. Când te întâlnești cu ea nimic nu mai există, da? Și lucrurile în timp, deci tu practic ai în permanență pe harta asta a iubirii
Da? Tu ești în permanență high, ești high. Creierul vine de jos și încearcă să reducă acest set point. Da? Și undeva la 12-18 luni, se spune că iubirea durează 3 ani, dar biologic, în realitate, nu durează mai mult de 12 sau 18 luni. Partea asta de high pe care o ai aici este redusă și creierul își creează un nou set point. Da? Dar atenție, acest set point este plus, să zic, persoana iubită. Deci creierul, chiar dacă tu ai putea să te simți toată viața în extaz și în maximă iubire cu persoana respectivă, creierul tău te convinge în 12-18 luni că cu persoana respectivă tu ești în set point, ești normal, da? Deci el, cu persoana respectivă care îți dă acel high, creierul îți dă în permanență un alt low care să te țină în set point și să te facă din nou să te simți normal, da? Asta nu înseamnă că iubirea de lungă durată nu există, dar ea se transformă. Da? Iubirea asta devine o senzație de siguranță, devine o chestie pe care o construiești împreună, devin valorile comune, devin lucrurile pe care le discutați, pe care le aveți în comun, felul în care vă susțineți. Toate astea te aduc înapoi la set point și ești normal. În momentul în care persoana respectivă te părăsește, dacă persoana ta, imaginează-ți, cu care trăiești, ți-ar spune acum, știi ceva, mi-am găsit pe altcineva, și ar pleca din viața ta, atunci ai acel dezastru. Treci prin acel heartbreak, da? Pentru că tu ești în set point cu persoana iubită. Dacă persoana ta dispare, dacă ea dispare din viața ta, tu pierzi acest high pe care ea ți-l dă, dar tu rămâi în acest low. Și atunci set point-ul tău se duce, uite așa, în jos. Sau set point-ul tău care este aici, tu rămâi low pentru că creierul tău crede că încă ești cu persoana iubită și creierul tău te trage în jos ca tu să rămâi în set point. Nu știu dacă se înțelege ce explic, dar ăsta este mecanismul prin care se întâmplă un heartbreak, pentru că iubirea e de fapt o dependență, tu rămâi în acea dependență, creierul îți setează, îți duce set point-ul în jos, când persoana aceea te părăsește, tu ai un adevărat heartbreak, este o suferință fizică și psihică, dar și fizică, care se vede inclusiv pe anumite analize hormonale, în care tu poți să ai o depresie cauzată de această despărțire pentru o perioadă de luni de zile, uneori chiar 12 luni de zile, cât te ține dragostea, da? Îndrăgosteala, atât poate să te țină și această durere. În final, creierul se obișnuiește că persoana respectivă nu mai există și îți resetează set point la starea ta normală. Cred că exemplul ăsta este foarte elocvent pentru felul în care funcționează creierul pe droguri. Dar hai să-l mai explicăm o dată. Dacă acesta este set point-ul tău și tu consumi pentru prima dată, să zicem, iarbă sau cocaină sau un opioid, whatever drog ar fi. Ce se întâmplă? Să zicem că asta este momentul în care tu consumi drog. Da? Prima dată o să ai un high. O să coboară un pic acel high, te ține cât timp ai drog în sânge, da? Și după aceea o să cobori, uite așa, și o să ai un pic de low și după aia îți revii. Și zici, wow, cât de tare. Și asta confirmă persoanele care consumă prima dată cocaină, care consumă prima dată ketamină, care consumă prima dată cristal, amfetamine, care consumă prima dată iarbă, marihuana, THC. Asta este platoul și, practic, starea mișto pe care tu o ai de la acest drog. Ce se întâmplă însă în creier? Creierul tău, fără ca tu să știi, realizează cam undeva prin momentul ăsta, în momentul în care tu consumi prima dată, undeva în acest moment, creierul tău zice, opa, ăsta se bucură prea tare, ceva s-a întâmplat. Hai să vedem ce substanțe au intrat, care sunt receptorii din creier care au fost atacați și care acum au mașini parcate care n-au ce să caute acolo și hai să-i dăm reversul medaliei. Și practic creierul îți dă aici reversul medaliei și asta te trage în jos. Substanța dispare și faptul că creierul te trage în jos pentru că el încearcă să te readucă la set point, dar tu nu mai ai substanța în sânge, nu mai ai substanța în corp circulantă, da? Deci practic creierul te aduce la acest set point aici, în locul ăsta. Drogul încă există aici. Dar după aia drogul dispare, creierul încă te trage în jos și de aceea ai acest low. Un low care după aia își revine, da? Deci ăsta este high și ăsta e un low obișnuit care se întâmplă după primele câteva dăți. Nu înseamnă că prima dată se întâmplă așa, dar primele câteva dăți se întâmplă chestia asta. Ce se întâmplă după aceea cu consumatorul de drog, indiferent că vorbim despre cocaină, amfetamină, cristal, THC, alcool, inclusiv alcool. Ce se întâmplă după aceea? Tu consumi drog. Uite, ai aici consumul de drog. Ce se întâmplă este că starea ta nu o să mai fie niciodată, din păcate, nu o să mai fie niciodată aceeași cum a fost prima stare la primul consum. Tu o să ai o mică bucurie, da? Deci atenție, uite aici cât de mare este bucurie. Tu aici o să ai o mică bucurie, după aia o să ai o stare normală, după care o să ai un mare low, da?
Deci o să ai aici un high și aici o să ai un mare low. De ce? Pentru că creierul tău, uite, aici, în prima variantă, el s-a prins mai greu, uite, aici a durat un pic până el să se prindă că trebuie să contracareze. El deja însă, la al 10-lea consum, al 20-lea consum, el deja știe ce trebuie să facă. Creierul are o incredibilă capacitate de a prevedea ce se întâmplă. Și în momentul în care tu ai acel cue, cum se spune, tu ai acel stimul, chiar și înainte de a consuma drogă, adică tu, de exemplu, nu știu, să presupunem că tu fumezi marihuana în fiecare seară când ajungi acasă și te pui pe canapea. În momentul în care tu ai ajuns acasă, să zicem că la ora 7 tu consumi marihuana, tu ai ajuns la ora 6, la 6 jumate și deja vezi acea canapea, deja începi să-ți rulezi jointul fix înainte de a consuma, creierul începe să contracareze acel high. Deci creierul contracarează aici acest high și practic tu, în loc să ai high, tu ai această contracarare și tu simți un minim efect la început, după care creierul contracarează și tu ești în set point, după care substanța dispare și acest low este mult mai mare. Asta este valabil inclusiv la consumatorii de cocaină, care, de exemplu, primele să zic, tentative de consum se simt foarte bine, dar după aceea, când se duc în club, vor să consume ca să se simtă normal. Ei iau un pic de high, niciodată high-ul de la începutul de consum, high-ul asemănător cu primele, să zic, dăți în care ei au consumat, dar ca să se simtă normal, ei trebuie să consume, deci ca să fii în set point, tu trebuie să consumi acest drog, după care starea asta de low este mult mai mare. Ce se întâmplă însă în dependență este că tu ai acest set point și la fiecare stimul pe care îl ai, ajungi acasă, îți vezi canapeaua, te sună un prieten cu care mai consumai din când în când, ai o situație, un stimul care îți aduce aminte de acel consum, creierul tău, chiar dacă tu te-ai decis să te lași și să nu mai consumi, creierul fără consum, deci noi nu mai avem consum în cazul de față, creierul fără consum o să începe să contracareze starea ta. Deci el o să contracareze starea ta, da? Pentru că el crede că tu o să consumi. Și tu, în loc să ai acel high pe care l-ai avut aici, high mare sau un high mic, starea ta, deci în loc să fie asta, starea ta o să fie pur și simplu de low constant, da? Și asta se întâmplă atunci când persoanele care consumă alcool, da? Și consumă alcool când merg în club, da? Nu consumă alcool acasă, sunt foarte mulți oameni care zic, băi, eu nu consum alcool acasă, nu consum alcool la masă, dar când mă duc în club, mă rup, beau 5 pahare. Acea persoană, când se duce prima dată în club și bea 5 pahare, ea se îmbată. Dacă face asta însă constant, de fiecare dată când se duce sâmbătă, duminică în club și consumă alcool, creierul simte acel stimul, prevede că o să consume alcool. Alcoolul este ca un ciocan în cap, alcoolul e un sedativ, el te sedează. Ce face creierul? O să-ți dea substanțe care să te excite ca să ieși din acea sedare, pentru că ăla e set point-ul tău. În momentul în care tu te duci în club, bei alcool, el te sedează, creierul face substanțe care să te excite, să te sureșcite. Acea persoană care merge ani de zile la club și bea alcool și deodată zice, bă, știi ceva? Eu vreau să mă las de alcool. Merg la club și mă distrez cu prietenii mei, fără să mai beau alcool. Acea persoană se duce în club, nu consumă alcool, dar creierul știe că va consuma alcool și începe să secrete acele substanțe care te vor excita. Acea persoană, ajungând în club, fiind oameni străini acolo și fiind poate puțin anxioasă și nu consumă alcool, anxietatea ei crește și mai mult. Da? Dacă ea se ducea în club, consumă alcool ca să mai scadă din anxietate, să mai scadă din stres, să se sedeze puțin, asta o făcea mai sociabilă, se apropia mai mult de oameni. Acum persoana care se duce în club și nu bea alcool e deja anxioasă. Anxietatea ei crește pentru că creierul ei vrea să reseteze acest set point chiar dacă nu mai are ce să reseteze. Ăsta e motivul pentru care foarte mulți oameni se plâng de hangover sau de mahmureală chiar și atunci când nu beau alcool. Eu, de exemplu, de când am renunțat să beau alcool, mi-am dat seama că dacă mă duc la o petrecere și nu consum absolut deloc alcool, a doua zi dimineața mă simt ca și mahmur. Mă doare capul, mă simt greoi, am cearcăne sub ochi, iar ăsta este efectiv efectul ăsta pe care îl vedeți aici, faptul că creierul tău, practic, îți dă acel revers de medalie chiar dacă tu nu consumi substanța respectivă. Ca rezumat, drogul îți dă un anumit efect în creier, pe care îl putem denumi acest high. La primele tentative de consum de droguri, tu o să ai acel high și creierul nu o să știe cum să reacționeze și de asta o să ai acel high. La următoarele dăți când o să consumi drog, a 10-a, 20-a, 30-a oară, creierul o să prevadă acel high și o să-ți dea acel low. Și asta duce la ideea de dependență și motivul pentru care oamenii care sunt dependenți ajung să consume drog
ca să se simtă normal. Dacă prima dată tu consumi drog ca să te simți bine, ajungi în timp să consumi drog ca să te simți normal, ca să te simți exact cum ar trebui să te simți normal. Pentru că dacă tu nu-i dai acest high, el o să-ți dea low ca reflex și tu o să te simți mult mai nasol. Adică orice drog este un trade-off foarte periculos pentru că tu te bucuri acum, iei în credit puțină bucurie, în viitor să plătești un credit mult mai mare. Exact cum se întâmplă la casă. Îți iei un credit pe 30 de ani pentru o casă de 100.000 de euro, în final îți dai seama că plătești 300.000 de euro. Dacă am raportat asta, dacă am traduce asta în droguri, probabil că îți iei un credit de 10.000 de euro ca să plătești 1.000.000 de euro în toată viața ta. Cam asta cred că ar fi raportul. Ca și paranteză, totuși, oamenii care devin dependenți de droguri și care consumă drog în exces sunt oameni pentru care acea bucurie e atât de importantă, pentru că oamenii au atât de multă durere în interior, au atât de multe traume sau au trecut prin traume atât de violente, de multe ori traume pe care efectiv nu ni le putem imagina. Și dacă auzim poveștile lor, efectiv nu ne dăm seama cum e posibil să se întâmple în lume asemenea nedreptăți. Oameni care au fost abuzați când au fost mici, care au fost părăsiți când au fost mici, care au fost păcăliți în continuu, care au fost batjocoriți toată viața lor, care efectiv au o durere atât de mare încât drogul acela este singurul lor anestezic care îi face să uite despre cât de rea a fost toată lumea cu ei. Și acei oameni ajung să fie consumatori cronici de droguri și chiar dacă ei își urăsc dependența, ei confirmă, din păcate, că asta este singura lor scăpare din această lume și din această durere constantă pe care o simt. Este singurul anestezic. Dar acum nu vorbim despre acei oameni, e doar așa ca idee, ca încheiere a procesului de dependență și de ce totuși unii oameni sunt atât de dependenți și continuă să consume droguri. Nu este pentru că au o nevoie constantă de plăcere, ci pentru că au o durere foarte mare pe care au reușit să o reprime inițial cu niște droguri și după aceea ajung prin mecanismul pe care tocmai l-am explicat și l-am desenat să se simtă pur și simplu să fie nevoit să consume drog doar ca să se simtă normal. Deci persoana dependentă, ca să se simtă așa cum te simți tu acum te simți normal, ca să se simtă la fel cum te simți tu acum, trebuie să consume drog. Pentru că dacă nu consumă drog, intră în acel sevraj, creierul reacționează în felul ăsta și au dureri insuportabile sau au stări care sunt pline de anxietate și nu sunt ok deloc. Acum că am înțeles care este mecanismul dependenței și marihuana, cannabisul, THC-ul nu fac excepție, ăsta este mecanismul prin care ele dau dependență, hai să vorbim concret despre cannabis. Există două forme ale acestei plante care sunt cultivate pentru a fi consumate de cel mai multe ori în scopuri recreative. Indiferent care este scopul pentru care consumăm, e denumit scop recreativ pentru că nu ai o prescripție medicală să consumi acest drog, ci îl folosești pur și simplu pentru a te calma sau pentru a-ți aduce focus, să-ți aduce mai multă energie sau pentru a-ți perturba cumva percepția și pentru lucrurile pe care o să vedem că le obțin oamenii care consumă cannabis. Există două forme. Există cannabis sativa și există cannabis indica. Și diferența între cele două este raportul dintre THC și CBD, dar în general sativa are mai mult THC și indica are o proporție mai mare de CBD față de sativa. Deci sativa este THC mai mult și indica este CBD mai mult. Nu o să ne atingem astăzi de CBD, este un compus care nu este psihoactiv, nu este motivul pentru care oamenii consumă cannabis, iar indicațiile terapeutice sau studiile care indică anumite efecte terapeutice ale CBD-ului sunt de-abia la început. Cert este că cele două forme de cannabis au în principiu efecte diferite și atenție. Acum vorbim despre efectele pe care le are majoritatea. Dar efectele astea pot fi complet diferite și ce este interesant la cannabis este că foarte multe persoane experimentează lucruri complet subiective. O să înțelegem imediat de ce are legătură cu receptorii pe care avem în creier pentru THC și are legătură cu felul în care acei receptori inhibă sau excită anumite, să zic, impulsuri nervoase sau anumite comunicări între nervi. Dar în principiu, ca regulă de bază, sativa o să-ți dea un high. Da? Sativa este drogul care sau tipul de cannabis care se consumă de regulă când vrei să te distrezi, când vrei să fii mai high. Sativa îți dă energie,
Sativa îți dă focus, prin concentrația mai mare de THC îți dă mai mult focus, oamenii sunt mai focusați pe anumite lucruri, de regulă nu pe lucrurile pe care ți le alegi. Dacă ai noroc să fumezi, să zic THC, între ghilimele noroc, și să fumezi sativa și să te poți focusa la treaba pe care o faci, ai noroc. Dar, în același fel, sativa te poate duce cu focus în alte direcții care sunt complet neproductive și sativa are capacitatea asta de a diminua durerea. Inhibă durerea prin mecanismul pe care îl are asupra receptorilor CB1 și CB2 pe care avem în măduva spinării. În sens opus, indica îți dă un low. Da? E în podcastul lui, în episodul lui Huberman, el descrie indica și modul în care poți să ții minte ce e sativa și ce e indica, pentru că poate uiți. Indica este cumva, seamănă cu in the couch. Indica in the couch. Îți dă un low și îți dă o relaxare, este sedativ, funcționează ca somnifer, cu toate că se pare că nu dormi mai bine când fumezi indica, ci adormi mai rapid. Adormi mai rapid, dar creierul este agitat, nu se relaxează cum trebuie. Deci astea sunt cele două forme pe care, de regulă, în țările în care marihuana este legalizată, o să le găsești la coffee shop-uri. În Amsterdam, de exemplu, dacă te duci, o să te întrebe ce vrei, indica sau sativa. Și dacă întreb, nu știu ce e asta, o să zic, ok, vrei să fii mai high, vrei să te distrezi, vrei să te simți mai bine, vrei să ai focus, să ai energie, sau vrei să te relaxezi, vrei să te lași dus de vânt, să dormi, să scapi de stres, de anxietate. Și atunci ți se dă indica și există foarte multe variații și cumva oamenii care cultivă cannabis reușesc să facă încrucișări între ele și există tot felul de forme hibride și cumva cannabisul se cultivă prin aceste încrucișări astfel încât să aibă mai mult THC, să aibă mai multă substanță activă, ceea ce e problematic, după cum o să vedem mai târziu, dar ca și fapt divers, s-a demonstrat în studii că atunci când THC-ul e mai mare, adică cu cât consumi mai mult THC și cu cât concentrația de THC e mai mare, cu atât și efectele adverse, despre care o să vorbim, care țin de anxietate, depresie și așa mai departe, sunt mai des întâlnite. Asta face această cultivare a cannabisului sub diverse forme încrucișate, astfel încât să aibă mai mult THC, face această cultivare practic să fie mai problematică din punct de vedere medical. Ok, și întrebarea este de ce totuși acest cannabis are o activitate în creier. Și asta ține de ceea ce se cheamă sistem endocannabinoid. Da? Este cannabinoid pentru că sistemul ăsta a fost descoperit atunci când se cerceta acest cannabis și efectele asupra lui. Acest sistem nu este denumit cannabinoid pentru că a fost creat pentru a consuma cannabis. La fel cum receptorii nicotinici nu sunt făcuți pentru nicotină. Deci corpul nu este creat pentru a consuma cannabis, dar noi avem niște receptori în creierul nostru care se numesc CB1 și CB2. Deci noi avem acești receptori în creier, CB1 și CB2, care au ca rol să medieze anumite semnale neuronale și anumite sinapse. E o pură coincidență că există această plantă, da, cannabis, care are aceste substanțe în ea, THC și CBD, care pot practic să deturneze acești receptori și să se cupleze la acești receptori. Și astfel, fiind studiate în contextul cannabisului, acest sistem a fost denumit endocannabinoid, dar asta nu trebuie să ne ducă la ideea că acest sistem e făcut pentru a consuma cannabis, el e făcut pentru a consuma complet altceva. În momentul în care oamenii de știință au început să studieze, în urmă cu 30-40 de ani, efectele cannabisului în corp, au început să caute acești receptori. Și receptorii sunt relativ greu de găsit, pentru că una este să cauți, substanța activă și să te uiți în cannabis și să găsești acest THC, alta este să cauți receptorul care îl primește. Ca și cum ai căuta un apartament al unei cunoștințe în Pitești. E foarte greu să-l găsești. Ce poți să faci însă, dacă te uiți, să zicem, la Pitești de sus, este să găsești cunoștința ta și să agăți foarte multe becuri de ea și să vezi de sus din satelit unde se duce, în ce bloc intră și ce apartament este luminat de cunoștința ta care are becuri pe ea. Dar e un exemplu absurd, dar care cumva e menit să înțelegem cum putem să facem această cercetare. Și ce au făcut oamenii de știință în urmă cu câțiva zeci de ani este să caute acești receptori, să înțeleagă de ce cannabisul are un efect atât de potent în creier și atât de divers la foarte multe persoane. Și ce au făcut este să combine cannabisul cu o substanță radioactivă și să dea cannabis injectat în niște șoricei. După care acei șoricei au fost sacrificați într-un mod etic și corect și li s-a
tăiat practic creierul în felii și oamenii au căutat zonele în care cannabisul s-a lipit în creier. Și la început au crezut că li s-a stricat ceva în experiment, pentru că absolut tot creierul, toate structurile din creier erau luminate de substanța radioactivă care era practic prezentă în acel THC cuplat cu substanța radioactivă. Și oamenii au zis, ok, probabil că este o problemă. Și au repetat experimentul ăsta de mai multe ori și de fiecare dată experimentul ăsta ajungea la același rezultat. Ceea ce a dus la concluzia care acum este verificată și este corectă, că absolut peste tot în creierul tău există receptor CB1. Receptorul CB1 e prezent în sistemul nervos central, iar receptorii CB2 sunt de regulă prezenți în corp și țin de musculatură, de imunitate, de digestie și de multe alte lucruri. Deci CBD este prezent în corp, iar CB1 este prezent în sistemul nervos central, care este practic creierul nostru și măduva spinării. Și fix de acest CB1 se fixează THC. Deci THC-ul are o afinitate la acest receptor CBD și se fixează de el. Receptorii CB2 sunt în corp și inclusiv de acest receptor se fixează și THC și CBD, dar receptorii CB2 se găsesc în corp, receptorii CB1 se găsesc în sistemul nervos central și construiesc acest sistem endocannabinoid. Acum totuși, am înțeles că avem THC din cannabis care se fixează de acești receptori, deci am descoperit receptorii în tot corpul, dar întrebarea următoare a oamenilor a fost cine este totuși, care e substanța care se fixează endogen, care e substanța pe care corpul tău o face ca să se fixeze de acei receptori. Da? Receptorii am găsit, receptorii sunt practic apartamentul pe care îl căutam și am văzut că avem aceste apartamente în tot orașul, dar cum găsești totuși ruda sau prietenul tău în acele apartamente? Cercetările au fost destul de, să zic, grele, dar ceea ce s-a descoperit e că există 2 endocannabinoizi, deci cannabinoizi, substanțe care seamănă cu THC-ul, dar care sunt făcute de corpul nostru și unul din ei este anandamida și al doilea se cheamă 2-AG, este o prescurtare a unui nume complicat pe care nu m-am obosit să-l rețin. Deci, aceste 2 substanțe există în corpul nostru și pe măsură ce cercetările au, să zic, înaintat, s-a descoperit o chestie foarte interesantă pe care acești neurotransmițători, pentru că THC-ul este un neurotransmițător și această anandamidă și 2-AG, care sunt endocannabinoizi făcuți în interior de noi, aceștia sunt niște neurotransmițători. Hai să înțelegem ce este un neurotransmițător. Dacă noi avem, să presupunem, 2 nervi, asta e o terminație de la un nerv, da? Să zicem, este e un axon de la un nerv și asta e o terminație de la un alt nerv, un alt axon. Nervii aceștia comunică într-un fel foarte, să zic, specific sistemului nervos central și anume comunică prin neurotransmițători. Și cum se face comunicarea obișnuită de neurotransmițători? Să presupunem că primești o jucărie, da? Creierul tău vede cu ochii jucăria respectivă, da? Și transmite sistemului tău limbic că trebuie să te bucuri. Creierul este cortexul, da? Cortexul prefrontal, cu el gândești. Creierul limbic este undeva în mijlocul creierului și leagă cortexul de trunchiul tău cerebral. O să explicăm imediat care sunt rolurile mari ale acestor structuri. Dar creierul tău te anunță, am primit o jucărie, trebuie să te bucuri. Sau te bucuri pentru că așteptai acea jucărie, ți s-a îndeplinit o așteptare. Și în sistemul tău limbic există neuroni care sunt responsabili de acea bucurie. Și atunci, acești neuroni de aici, care se cheamă presinaptici, da, presinaptic, și ăsta este postsinaptic. Neuronul acesta, care vrea să transmită acea bucurie, are în interior această dopamină. Dopamina este excretată în exterior, da? Deci, practic, ai dopamină în exterior, și această dopamină se va cupla de anumiți receptori. Aceștia sunt receptori pentru dopamină. Și practic dopamina ajunge să cupleze acești receptori și ăsta e rolul neurotransmițătorului. Deci practic informația de aici este transmisă la următorul neuron prin această dopamină care e un neurotransmițător și acest neurotransmițător practic este eliberat, se cuplează de receptorii din următorul neuron și aici ai bucurie. Simți așa senzație de bucurie, da? Din nou, aici, 1, vrei să comunici bucuria, acest neuron eliberează neurotransmițător, da? Deci presinaptic, se duce în postsinaptic și asta este practic sinapsa.
Deci ce vedem în imaginea asta, ce se întâmplă în acești doi neuroni, este sinapsa, da? Deci este practic comunicarea aceasta a neurotransmițătorilor între doi neuroni. De multe ori auzim că atunci când crești, când înveți, tu practic creezi noi sinapse. Astea sunt sinapsele, practic comunicările astea între cei doi neuroni. Ceea ce este foarte interesant e că s-a observat și oamenii au fost uluiți când au văzut că receptorii cannabinoizi, da, receptorii endocannabinoizi, sunt prezenți nu pe partea postsinaptică, ci aici. Deci receptorii endocannabinoizi sunt prezenți pe partea presinaptică. Deci aici există receptori endocannabinoizi. Și ca răspuns la ce s-a întâmplat, da? Deci ai primit o bucurie, acea dopamină s-a secretat ca neurotransmițător, a transmis bucurie la nivel postsinaptic. În schimb, acești endocannabinoizi sunt prezenți în neuronul care primește informația. Și după ce a primit informația, neuronul postsinaptic secretă afară acești endocannabinoizi, da, îi secretă afară și îi duce înapoi la neuronul practic presinaptic, da, care captează acești neuroni. Esențial de înțeles este că neuronul presinaptic vrea să transmită o informație și o transmite, scuipă niște neurotransmițători care ajung în neuronul postsinaptic, da? Deci neuronul inițial scuipă neurotransmițători care ajung aici, iar ăsta, ca răspuns, scuipă înapoi, deci într-o reacție retrogradă, într-o reacție inversă, o comunicare inversă, scuipă anandamidă, care este un endocannabinoid, o scuipă înapoi și o trimite ca răspuns, e ca un ecou, o trimite ca răspuns primului neuron, presinaptic. Deci comunicarea este complet inversă față de cum se face comunicarea în restul sistemului nervos central și asta e descris ca un semn al exclamării. Practic este un fel de feedback la ceea ce s-a întâmplat. Ăsta este modul în care creierul tău poate să facă diferența între zgomot și informație importantă. Spre exemplu, tu acum te uiți la acest material. Afară circulă niște mașini, se aud poate niște zgomote la vecini. Toate aceste informații intră în creier, dar ele toate sunt zgomot pentru creier. Creierul tău însă este acum focusat la mine, sper, pentru că poate ești curios de acest subiect, poate că îți place ceea ce înveți și atunci creierul vrea să afle informații și vrea să audă exact ce spun eu, vrea să înțeleagă ceea ce spun și hieroglifele astea pe care le desenez aici pe tabletă. Astfel, creierul tău îți dă semnale de alarmă că aici este informația corectă. Aici este informația, să zic, importantă pentru tine. Și, practic, în aceste sinapse, neuronii care transformă această informație optică și o duc în cortex pentru ca tu să o înțelegi. Neuronii care aud, să zic, vibrațiile sau simt vibrațiile de la nivelul timpanelor și transformă sunetul în ceea ce auzi tu și transformă, practic, sunetele care intră în corp în cuvinte pe care tu le înțelegi. Toate lucrurile astea sunt sisteme complexe care țin de alte părți ale creierului, care țin de alte funcții ale creierului, dar în momentul ăsta tu poți fi sigur că la acest nivel, această anandamidă este secretată în sens invers, da? Deci tu primești informația, dar invers neuronul răspunde cu această anandamidă care se fixează de receptorii CB1 din neuronul care a transmis informația și zice, hei, mă interesează, este important, semnul exclamării, aici contează. Aici mă concentrez. Dacă acum, de exemplu, o să auzi afară un accident, bang, s-au lovit două mașini, o să pierzi atenția de aici și o să te întorci acolo, pentru că acolo e un posibil pericol. Acolo e un posibil pericol, cineva s-a ciocnit, poate iau foc mașinile, poate sunt lângă casa ta și atunci creierul zice, opa, din tot zgomotul ăla de afară care n-avea importanță, deodată zgomotul ăla a devenit important. Faptul că tu te întorci, îți întorci atenția de la mine spre geam unde s-a întâmplat ceva care e mai periculos și mai important decât ceea ce îți transmit eu acum, asta nu are de-a face cu atenția ta, are de-a face exact cu acești endocannabinoizi care se secretă imediat la uzul acelei informații și îți întorc toată atenția în acea direcție și spun, hei, acolo e important. Deci, practic, faptul că cercetătorii au descoperit acești receptori CB1 în tot creierul nostru are de-a face cu faptul că, efectiv, în absolut toate informațiile, există informații care merită atenția noastră mai mult în momentul respectiv. Când auzi o muzică care îți place, acești receptori endocannabinoizi intră în acțiune și sunt fixați prin această comunicare inversă de neurotransmițători endocannabinoizi, cum este anandamida și 2-AG, și practic te anunță, hei, muzica asta e plăcută, ascultă, bucură-te de ea.
Când mănânci o mâncare care îți place foarte mult sau mănânci pentru prima dată ceva ce îți place la gust, gustul ăla îți place pentru că acei receptori te anunță, hei, îmi place ce se întâmplă acolo. Anunță înapoi mereu că asta îmi place. E ca și cum am avea noi un feedback. Vine cineva și zice un banc și tu râzi, da? Bancul este informația pe care creierul tău ți-o transmite. Reacția că tu râzi este feedback. Tu îi zici prietenului care ți-a zis bancul, îi zici, ha, ce mă amuză, ce îmi place, mă bucur. Tu îi transmiți că ai primit bancul și că a fost important pentru tine și ai râs. Asta fac acești receptori și acești neurotransmițători endogeni cannabinoizi din corpul nostru. Ne anunță în fiecare moment ce este important pentru noi și este un feedback permanent al ce ne place și invers, ce nu ne place, ce nu vrem să auzim din lumea reală și din cum interpretăm noi tot ce se întâmplă în jurul nostru. Ce e foarte interesant este că efectul lor, de regulă, din nou, este standardizat, dar diferă. Același endocannabinoid, același neurotransmisător, pe același sinapse și pe aceiași receptori, poate să dea în funcție de concentrație și în funcție de reacția care se întâmplă acolo, poate să dea un efect de inhibare, deci poate să zică, ok, informația asta e complet neimportantă, sau poate să stimuleze acea legătură, acea sinapsă, să zică, ok, informația asta e foarte importantă, îmi place, continuă, sau, ok, e importantă pentru mine și acolo îmi îndrept eu atenția. Hai să vedem ce se întâmplă în corp în momentul în care tu introduci în corp THC. În momentul în care ingeri THC, mănânci, există tot felul de bomboane, tot felul de prăjituri cu THC, apare digestia, absorpția la nivelul intestinului și e foarte greu să prevezi care o să fie momentul în care o să ai acel high, când o să te lovească. În schimb, atunci când fumezi, și asta cred că e cea mai des întâlnită formă de a consuma cannabis, marihuana, în momentul în care tu fumezi, tu inhalezi fumul care are substanța activă THC, acel fum se cuplează pe toate capilarele tale, pe toate, să zic, pe toată suprafața pulmonară activă care are de-a face cu absorpția. Acea substanță se absorbe și ajunge direct în sânge și undeva în 30 de secunde în corpul tău, în tot corpul tău o să ai THC. Efectul însă este întârziat, pentru că această substanță, acest THC este foarte lipofil, el se fixează de grăsimi și se fixează, are o afinitate foarte mare pentru albumina. Albumina este cea mai des întâlnită, cea mai abundentă proteină circulantă în sângele nostru, care are foarte multe funcții, dar ce ne interesează pe noi este că THC-ul se fixează de albumină. Deci albumina asta este ca un burete pentru THC. Nu se știe exact de ce și una din presupuneri este că având atât de mulți receptori cannabinoizi în tot creierul nostru și fiecare neuron poate, în schimb, să scuipe înapoi un neurotransmițător cannabinoid, cum este anandamida, da? Deci fiecare, fiind prezent peste tot, corpul are nevoie și de un fel de buffer, un fel de sistem de protecție, astfel încât acești cannabinoizi să nu ajungă peste tot și, practic, avem aceste celule, aceste proteine, nu celule, care se cheamă albumină, care captează, practic, acest exces de THC. Ce înțelegem din asta e că, ca rezumat, în momentul în care ai fumat, în 30 de secunde ai THC în corp, dar aproximativ 95% din acești THC o să fie fixat de această albumină, adică este capturat de albumină. 5% din THC-ul să ajungă în creier, THC-ul trece de bariera hematoencefalică, ajunge în creier și începe să se fixeze aleator și peste tot de receptorii tăi cannabinoizi din creier. Acești receptori sunt făcuți pentru a primi un feedback fidel de la creierul tău, ce informație este importantă și ce informație nu este importantă. Acest mecanism este foarte bine coordonat în creier. În schimb, în momentul în care tu ai fumat, toți receptorii tăi din creier, practic receptorii aceștia CB1 și CB2, în special CB1 care este preponderent în creier, toți acești receptori vor fi fixați de acest THC. Însă, vârful îl obții undeva la 30 de minute, pentru că în 30 de minute THC-ul circulant în sânge ajunge practic să sature toată albumina ta este fixată de acest THC, rămâne surplus de THC care se duce în creier și practic în 30 de minute de la primul fum pe care l-ai tras, în 30 de minute ai vârful pe care o să-l simți. Ăsta e motivul pentru care foarte multor oameni li se face rău, pentru că au impresia că efectul este, nu știu, ca la o țigară obișnuită. Tragi un fum, tragi al doilea fum, tragi al treilea fum și parcă nu simți nimic, dar efectul, vârful o să vină la 30 de minute. E foarte important să ții cont de asta și să înțelegi că în primele 2-3 minute, dacă ai tras 10 fumuri, nu o să ai acel high pe care l-ai în 30 de minute. După 30 de minute, THC-ul care este cuplat la albumină începe treptat să se elibereze
Și ăsta e motivul pentru care timpul de înjumătățire al THC-ului e destul de, să zic, destul de ridicat. Adică efectul pe care l-ai poate să țină ore, poate să țină 3, 4, 5, 6 ore, pentru că tu chiar dacă ai fumat acum 3 ore, încă mai ai albumină care fixează THC și circulă în sânge și, să zic, treptat această albumină este eliberată, THC-ul e eliberat de la albumină și el ajunge din nou în formă activă în creier și are același efect, se fixează de receptori și își face acțiunea acolo. Ce e foarte important însă de remarcat este că THC-ul este foarte lipofil, e liposolubil, adică el se absorbe în grăsime și absolut orice formă de grăsime ai în corp o să absorbă THC și ulterior, treptat, o să le libereze. Asta face ca THC-ul să fie detectabil în sânge până la 80 de zile. Deci o persoană care a fumat astăzi poate avea THC detectabil în sânge până la 80 de zile. Asta cred că e o informație importantă pentru că foarte mulți oameni, de exemplu, nu știu, poți să mergi în Amsterdam să fumezi acolo cannabis, unde este permis și nu faci nimic ilegal, dar în momentul în care te întorci în România și ești oprit, de exemplu, de un filtru de poliție care îți face un test la care ești pozitiv și ți se face un test de sânge, timp de 80 de zile din momentul în care ai consumat marihuana, tu poți să ai nivel detectabil de THC, adică să ieși pozitiv la consum de droguri în România, unde acest lucru e ilegal. Mai departe, consecințele nu le cunosc și nu vreau să intru în aceste detalii pentru că nu e o sferă care mă aparține. Din câte știu, traficul de droguri, de marihuana este ilegal, dar consumul, în momentul în care ești prins cu THC prezent și spui ok, am fumat în Amsterdam, I don't know, nu știu care sunt consecințele și ce se întâmplă. Dacă ești dus la secție, dacă se face dosar, dacă ești lăsat să pleci, probabil că există oarecare toleranță și probabil că cred că trebuie să existe o metodă prin care un om care se duce și fumează în Amsterdam și vine în București sau în România și este prins cu nivel detectabil de THC să aibă o formă de argumentare de scăpare. Dacă cunoști această speță, dacă știi ce se întâmplă, te rog, lasă asta jos în comentarii. Îmi pare rău că nu m-am documentat pe tema asta, dar din nou nu este sfera mea și nu vreau să intru în ea. Ok, până acum am înțeles că avem acești receptori în creier, că THC-ul este absorbit în sânge, eliberat treptat de albumină și ajunge practic la fiecare neuron și are potențialul de a activa retrograd, de a se fixa de receptorii cannabinoizi de la nivelul fiecărui neuron. Ok, și acum hai să vorbim despre efectele pe care THC-ul le are în creier și vreau să desenez câteva structuri printr-o analogie ale creierului. Dacă am fi să ne imaginăm creierul ca pe un copac, copacul ar avea un trunchi, ar avea aici ramuri, da? Și aici ar avea coroana copacului. La fel și în creier. Acesta este trunchiul cerebral. Este creierul primitiv. Aici ai toate funcțiile, să zic, primitive. Aici se dictează când începi să transpiri, când îți bate inima, când îți crește pulsul. Aici se dictează că respiri, de exemplu, faptul că tu respiri noaptea se datorează unor reflexe care există în acest trunchi cerebral, care e trunchiul copacului. Această parte din mijloc, care este fix în mijloc creierului, este sistemul limbic. Sistemul limbic este denumit și sistem reptilian și are de-a face cu tot ce înseamnă frică, tot ce înseamnă semnalizarea unui pericol, tot ce înseamnă plăcere, tot ce înseamnă agresivitate. Toate aceste reflexe sunt aici în creier. Tot ce înseamnă motivație inclusiv este aici în sistemul limbic. Coroana aceasta este scoarța cerebrală și aici gândim, dar cu precădere în cortexul prefrontal care este aici. Dacă ar fi să desenăm aici ochii noștri, partea asta, cortexul ăsta prefrontal este partea cu care noi gândim, planificăm, procesăm emoții, luăm decizii. Deci tot ce înseamnă gândirea asta care ne diferențiază pe noi de restul animalelor se întâmplă în cortexul ăsta prefrontal. THC-ul se cuplează la fiecare din structurile astea și hai să vedem care sunt efectele. În primul rând, în cortexul prefrontal avem o parte de activare. Deci, cortex prefrontal, avem un efect de activare. Deci semnalizarea asta retrogradă ne anunță în cortexul prefrontal că informația de acolo contează. Care informație? Toate informațiile. Ăsta e motivul pentru care atunci când consumi cannabis, lucrurile încep să-ți pară foarte interesante. Foarte mulți spun că este un antidot al plictiselii sau unei vieți monotone în care nimic nu se întâmplă, cum ne aducem aminte, acela este set point-ul tău. Dacă set point-ul tău e să fie plictisit, cam așa ar trebui să fie. Asta e starea ta normală. E normal să cauți remedii împotriva plictiselii în alte locuri, dar
dacă fumezi THC, acesta se va cupla de toți receptorii tăi cannabinoizi din cortexul prefrontal și, practic, informația pe care tu o să o primești este că absolut totul este fascinant. Culorile sunt fascinante și sunt pline. Mâncarea pe care o mănânci are un gust intens și foarte bun. Muzica pe care o auzi, te îndrăgostești de ea și dacă o asculți după ce trece efectul, nu-ți mai place. Relația pe care o ai sau conversația pe care o ai are foarte mare sens și îți place. Adică toate informațiile care intră acolo sunt cumva pozitive și amplificate. Ceea ce se întâmplă în cortexul prefrontal este faptul că îți crește focusul, deci ești mai focusat, ești mai concentrat pe ceea ce faci, te face să fii mai deschis la idei, asta e un efect pe care îl are asupra sistemului limbic, ajungem imediat la el, și îți crește vigilența. Deci THC-ul acționează la nivelul cortexului prefrontal prin creșterea focusului, vigilenței, a concentrației, a importanței informațiilor pe care le primești. Acum, dacă vorbim despre sistemul limbic, acesta din mijloc, da, este practic partea de ramuri groase de la copacul nostru, la nivelul sistemului limbic avem o inhibiție, da, de inhibarea sistemului. Dacă la cortexul prefrontal avem un plus, la sistemul limbic avem un minus. Acolo lucrurile se inhibă. Ăsta este sistemul care prevede pericolele, care caută peste tot potențiale pericole. În momentul în care acest sistem de căutare al pericolelor este foarte excitat, ajungem să avem ceea ce se cheamă anxietate. Oamenii anxioși au acest sistem limbic foarte activat și lor absolut totul li se pare un pericol și chiar dacă tu stai într-o cameră și nu ai niciun fel de pericol conștient, nu-ți dai seama de ce te simți anxios, tu totuși în momentul ăla te simți anxios. Și faptul că la nivelul sistemului limbic ai o inhibare de semnal, acest lucru scade anxietatea, deci tu nu mai ai anxietate, oamenii care fumează, să zic, pentru că sunt anxioși, când au fumat nu mai au anxietate, le scade stresul, le scade frica și le scade, pentru că ține și de motivație, le scade și motivația. Aici cercetările, să zic, sunt contradictorii pentru că poți să zici, ok, dacă fumezi îți scazi motivația sau pentru că de fapt ești demotivat și stai pe canapea, ajungi să fumezi. Să zic, relația de cauzalitate nu este încă clar stabilită, dar presupunerile sunt că, într-adevăr, atunci când fumezi, motivația ta este scăzută fix prin inhibarea acestui sistem limbic. Ce se întâmplă însă între cele două efecte, faptul că cortexul prefrontal este activat, da? Ești deschis la idei, ești deschis la noi posibilități, ești curios, totul ți se pare important și sistemul limbic care ține de anxietate este inhibat, deci nu mai ai anxietate, aici apare un efect al creativității. Foarte mulți oameni spun că sunt mai creativi atunci când fumează. Efectul nu este pe deplin datorat THC-ului, deci nu THC-ul activează centre de creativitate în creier, ci mai degrabă faptul că tu ești inhibat, tu îți inhibi centrul anxietății, asta pe tine te deschide la noi posibilități și tu accesezi posibile noi idei pe care le poți pune în aplicare și ăsta e un efect pe care unii oameni îl întâlnesc atunci când spun că devin mai creativi și ajung la idei mai bune. De multe ori, când cortexul prefrontal este activat și nu mai ai niciun fel de judecată clară a lucrurilor, totul ți se pare important, poți să pui pe foaie sau poți să ajungi la niște idei foarte interesante în momentul ăla, dar în momentul în care treci de starea aceea de high, ideea aia să ți se pară banală. Da? Deci nu mai ai niciun arbitru între o idee genială și o idee banală de orice fel. Însă, prin inhibarea acelui sistem limbic și anxietății, e ca și cum, ca să dau un exemplu, imaginează-ți că ești un om care mergi din punctul A în punctul B, de la tine acasă până la birou, în fiecare zi treci pe același pod. Sistemul tău limbic îți dă o anxietate suficient de mare cât să te țină în siguranță pe acel pod și nu atât de mare încât să fii, să zic, în continuu stresat. Vorbim de o persoană normală care nu are de regulă anxietate. Da? Pentru că sistemul tău limbic zice, ok, fără ca tu să conștientizezi acele lucruri, zice, ok, hai să nu luăm pe alt drum, podul ăsta este sigur, am mers pe el în fiecare zi, am ajuns în fiecare zi la destinație, asta este siguranța noastră. Și asta este un mod de a gândire inside the box. Ești într-o cutie și te simți bine acolo. În momentul în care tu inhibi acel sistem limbic și inhibi anxietatea omului care merge în fiecare zi pe pod, se activează alte idei pe care erau până atunci inhibate de sistemul limbic. Și ideile alea pot să sună așa, ok, dar pe podul ăsta stăm în fiecare zi o jumătate de oră. De ce nu o luăm pe sub pod? Hai să vedem care sunt alte variante. Poate găsim alte variante pe sub pod și atunci când ai sistemul limbic activat, adică tu pleci la drum spre birou,
teoretic sub efectul THC-ului, tu o să zici hai să încerc și alte variante și începi să think out of the box. Asta, bineînțeles, poate să te ducă pe sub pod și să dai de un râu, să-ți dai seama că podul este peste un râu și n-ai cum să treci de el. Sau poate că o să găsești acolo un vaporaj care se ducă peste apă și o să ajungi la birou mai repede. Și astfel oamenii ajung să găsească noi idei, nu pentru că marihuana te face mai creativ, ci pentru că marihuana inhibă această anxietate, inhibă această frică de idei noi, îți dă mai mult curaj, practic, nu curajul e potrivit, nu curajul e cuvântul potrivit, ci îți dă libertatea să accesezi idei outside the box pe care altfel nu le-ai fi accesat. Undeva aici în creier există o altă structură care se cheamă hipocampus, care este un centru al memoriei. Și aici avem un minus. Pe hipocampus avem o inhibare și practic oamenii care fumează THC au deseori pierdere de memorie sau nu țin minte ce se întâmplă, nu registrează, să zic, lucrurile pe care le gândesc sau pe care le trăiesc în timpul în care sunt high. Din nou, efectele astea diferă de la o persoană la alta. Aici în spatele creierului avem creierul mic, care este cerebelul. Și la nivel de cerebel, din nou, efectul este de a inhiba. Deci, practic, THC-ul se fixează de receptorii CB1 din cerebel și îi spun cerebelului că ceea ce face el, și anume să controleze, să planifice mișcare, să-ți controleze echilibrul și să controleze felul în care tu te miști, semnalizează practic THC-ul acelor receptori că această informație e neimportantă. Și asta practic te face să fii un pic mai dezechilibrat, să fii poate un pic mai amețit și să mergi să ai practic acel comportament, acele mișcări care se întâlnesc tipic la persoanele care fumează, care se mișcă mai încet, se coordonează mai greu, e o stare cumva combinată de relaxare cu o greutate de a te mișca. Nu este aceeași intoxicație care apare în cazul alcoolului, în care ești complet amețit și nu poți să mergi, dar este ceva care este la graniță între plictiseală și greutate de a te mișca sau lipsă de chef de a te mișca. Practic, apare această inhibiție la nivelul cerebelului. În hipotalamus, în schimb, apare o activare, o stimulare a hipotalamusului, iar hipotalamusul răspunde de apetit. Ăsta e motivul pentru care oamenii care consumă THC, fie că mănâncă prăjituri cu THC, cu cannabis, sau fumează, sau trag la bong, sau văpează THC sub diverse forme, le crește foarte mult apetitul, pentru că THC-ul acela se fixează de receptorii CB1 din hipotalamus și te fac să vrei mai multă mâncare. Practic îți cresc foarte mult apetitul. Hipotalamusul e din nou undeva aici în centru. Acest lucru, practic, stimularea hipotalamusului împreună cu stimularea cortexului prefrontal duc la următorul lucru. Pe de o parte, foamea, ai un apetit, nu e neapărat foame, ci ai un apetit, o dorință de a mânca chestii, iar atunci când mănânci acele chestii, informația pe care o primești, gusturile pe care le primești, care se procesează în cortexul prefrontal, devin informații foarte importante. De asta, oamenii care consumă THC confirmă că mâncarea are un gust foarte bun și dacă mănâncă o pizza, e cea mai delicioasă pizza din lume, pentru că ai apetit pe de o parte și ai o foarte mare plăcere exagerată din a mânca lucrul respectiv prin excitarea acestor receptori sau cuplarea receptorilor CB1 din cortexul prefrontal. Deci ai și apetit și ceea ce mănânci ți se pare extraordinar chiar dacă tu mănânci un cartof fiert fără niciun gust. În Moldova spinării apare un efect de inhibiție și dacă mergem la acest desen, modul spinării e ca și cum am avea rădăcina de jos a copacului, dar rădăcina de jos a copacului este modul spinării și ține de sistemul nervos central și pentru că avem acest efect al inhibiției, practic pe acolo simțim stimul inclusiv de durere, apare practic o scădere a percepției acestei dureri, deci cannabisul are acest efect general de analgezic în corp. Ca și alte efecte asupra, să zic, corpului și asupra funcțiilor noastre, funcția sexuală e foarte interesant pentru că la unele persoane le crește apetitul sexual, la alte persoane le scade apetitul sexual. Putem să vorbim și despre vorbire, felul în care vorbesc persoanele care consumă și se pare că sunt studii pe tema asta și Huberman vorbește despre ele. Persoanele care consumă regulat cannabis, și atenție, regulat este definit în majoritatea literaturii ca fiind consum de 2 ori pe săptămână sau mai mult. Deci ești consumator cronic de marihuana sau de cannabis sau de THC dacă consumi cel puțin de 2 ori pe săptămână. Deci de 2 ori pe săptămână sau de 3 ori pe săptămână sau în fiecare zi sau de 3 ori pe zi, ești considerat consumator cronic de cannabis sau marihuana. Dacă consumi o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni, atunci ești considerat consumator ocazional de marihuana. Cum ziceam, funcția sexuală se pare că la unele persoane este accentuată, altele persoane își pierd complet libidoul, pare să aibă de-a face cu secreția, cu schimbările pe care marihuana le aduce la nivel
hormonal. Alte efecte care se întâmplă în corp e următorul lucru. Se pare că persoanele care consumă marihuana, și asta este ușor de observat, au ochii mai roșii și au gura uscată. Asta pentru că la nivelul ochilor și la nivelul mucoasei bucale, a glandelor salivare, și acolo există receptori CB1 și CB2, cu precădere CB2, de care se fixează THC-ul și asta are un efect de inhibiție asupra secrețiilor care au loc la acest nivel. Concret, persoanele care consumă marihuana, cannabis, au ochii după consum roșii pentru că la nivelul glandelor lacrimale ele au receptori CB2 de care se fixează THC-ul și suprimă secreția de lacrimi. Deci în momentul în care ai fumat marihuana o să ai mai puține lacrimi, ochii tăi se vor usca și asta va irita conjunctiva și ea se va înroși ca la o conjunctivită. Asta e motivul pentru care persoanele care consumă marihuana au ochii roșii. Gura este mai uscată pentru că la nivelul gurii, glandele salivare sunt inhibate de către THC și nu mai secreți suficientă salivă și gura ta se usucă. Astea sunt în mare, să zic, o parte din efectele care sunt cunoscute și care au loc în creier. Asta este motivul pentru care dacă fumezi marihuana, ceea ce simți se întâmplă, pentru că acest THC se fixează de acești receptori, iar acțiunea lor, chiar dacă, așa cum am descris-o, e o descriere, să zic, clasică, care se întâmplă la majoritatea oamenilor, nu se întâmplă la fel la toată lumea. Există o variabilitate genetică, există de fapt gene care te predispun să te simți foarte nasol când consumi marihuana. Asta am aflat eu atunci când m-am testat genetic și am descoperit că am o mutație genetică amogenă. Pe mine mă predispune la episoade psihotice, paranoide efectiv, atunci când intru în contact cu cannabinoide exogene. Concret, sau prin traducere, atunci când fumez iarbă. Și asta mi s-a întâmplat o singură dată când am fumat pentru prima dată iarbă și este ultima dată când am făcut-o și regret că am făcut asta. Când am fost, acum mai mulți ani, în Amsterdam este legal și era legal și atunci să consum iarbă și am zis, ok, eram cu mai mulți prieteni și am zis, ok, hai să încerc, să văd cum e. Fără să știu toate lucrurile pe care le-am descris acum, dacă le-aș fi știut, eu personal, din nou, nu este o judecată la adresa nimănui, eu personal n-aș fi încercat niciodată. Dar atunci am încercat și vreau să spun că am avut cel mai nasol moment probabil din viața mea, pentru că totul s-a transformat. Pe lângă faptul că, nu știu, timpul s-a dilatat, mi se părea că, nu știu, trebuia să ajung dintr-o parte în alta a străzii, erau efectiv 200 de metri și mi se simțea că merg în continuu, că stau pe loc și fiecare pas durează o eternitate, adică o percepție complet distorsionată a timpului. Dar ceea ce mi s-a întâmplat este că efectiv am făcut o psihoză în care mi se părea că toată lumea este împotriva mea. Mi se părea că oamenii cu care am venit m-au adus acolo ca să mă filmeze și ca să mă șantajeze după aceea. Mi se părea că toți oamenii care merg pe stradă în spatele meu, în direcția în care merg eu, mă urmăresc. Mi se părea că toată lumea se uită la mine și mă pozează și mă filmează. Adică intrasem într-o psihoză de nedescris și chiar dacă eram calm, îmi dădeam seama la nivel conștient că este o paranoia. Eu tot o simțeam ca pe o paranoia și efectiv a fost un chin de 2 ore după care mi-am revenit și mi-am dat seama că nu o să fac asta niciodată. Trebuie să ții cont că există astfel de modificări genetice, gene care te predispun la astfel de efecte și în mod cert există multe alte gene care te predispun la efecte, să zic, neplăcute pe care poți să le ai atunci când fumezi. Deci dacă, să zic, în diferite circumstanțe, în țări în care este legal sau în țări în care e ilegal și ți-ai asumat acel lucru, ai fumat și ai stări și simptome care sunt complet diferite față de cele descrise de alți oameni care poate fumează din anturajul tău și care spun că lor le place. Asta se datorează variabilității noastre biologice extraordinare, faptul că cu toții avem acești receptori împrăștiați diferit, în concentrații diferite și care pot avea efecte diferite. Adică, cum am descris, sistemul limbic care este inhibat și practic tu îți pierzi anxietatea. Unele persoane au receptorii poziționați diferit sau în concentrații diferite și poți din contra să accentuezi o anxietate foarte nasoală în zona respectivă atunci când fumezi. Deci, efectele pe care le-am descris sunt general valabile pentru majoritate, dar există o mare, să zic, variabilitate și efectele pot fi complet diferite la alți oameni. Acum vreau să vorbim despre efectele adverse. Sunt foarte multe studii care trec în revistă aceste efecte adverse și probabil dacă ești un consumator ocazional, ai consumat din când în când, n-ai aceste modificări genetice care să te ducă în aceste episoade psihotice și, nu știu, you enjoyed it,
probabil că aceste efecte adverse nu se vor manifesta la tine. În schimb, dacă ești consumator cronic, aceste efecte sunt cât se poate de clare. O să vorbim la final și despre cât de naturală e această plantă și cum să ne raportăm noi la ea, pentru că mulți oameni spun că, băi, e o chestie naturală, crește în pământ, deci ar trebui să fie bună, ceea ce e o idee complet greșită. Ca efecte adverse s-a constatat că atunci când consumi marihuana ai o creștere de prolactină. Prolactina e un hormon care, de exemplu, la bărbați se secretă în urma orgasmului și are ca scop potolirea ta. Da? Îți inhibă apetitul sexual, te liniștește, te calmează pentru ca tu să te regenerezi pentru următoarea, să zic, tentativă de a reproduce. Creșterea prolactinei duce inclusiv asta, dar și alte mecanisme prin care testosteronul se aromatizează la scăderea de testosteron. Deci bărbații care consumă marihuana au o scădere clară pe analize și simptomatic și ca și înfățișare și ca și aspect și felul în care se simt, o scădere clară de testosteron. Deci dacă ești bărbat și fumezi marihuana, ai implicit o scădere de testosteron. Această scădere de testosteron și practic transformarea lui în estrogen prin aromatizare duce la apariția uneori a unor efecte feminine, a unor, să zic, înfățișări sau caracteristici, să le zicem, feminine, cum ar fi ginecomastia. În anumite studii se estimează că 30% dintre bărbații care fumează cronic marihuana au ginecomastie, adică o creștere anormală a sânilor, a glandei mamare care este atrofiată la bărbați și de aceea nu se vede. Această glandă începe să se dezvolte pentru că tu transformi testosteronul pe care îl ai în estrogen, iar acest estrogen activează la nivelul glandei mamare care la bărbat este atrofiată, creșterea glandei și apare ginecomastie, adică acei sâni un pic crescuți, lăsați pe care unii bărbați le au. Nu înseamnă că bărbații care au ginecomastie fumează marihuana, sunt foarte multe alte cauze care pot duce la această ginecomastie, dar asta se întâmplă la 30% dintre bărbații care fumează cronic marihuana. Cum ziceam, cronic înseamnă de 2 ori pe săptămână, cel puțin de 2 ori pe săptămână. Bărbații care fumează marihuana au o scădere clară a fertilității, pentru că scade motilitatea spermatozoizilor. Spermatozoizii aparent au și ei receptori care reacționează la THC și mobilitatea lor scade, deci la fel cum să zic, mobilitatea ta scade pentru că acel THC activează receptorii de la nivelul cerebelului și tu nu te mai miști, inhibă, la fel THC-ul scade motilitatea spermatozoizilor și calitatea spermei, numărul de spermatozoizi, deci dacă vrei să concepi, o idee foarte bună ar fi, dacă vrei să concepi și ești consumator de marihuana, o idee foarte bună ar fi să te lași. Un alt studiu care este alarmant și o să-l las jos în descriere este faptul că acești receptori CBD, ca să înțelegem concluzia studiului, acești receptori CB1, CB2, sunt mult mai prezenți într-un număr mult mai mare în perioada în care creștem. Când ești făt și ești copil, ai foarte mulți astfel de receptori și în momentul în care ești adolescent, când ești adolescent, ai din nou o concentrație mare, o expresie mare a acestor receptori, expresie care scade de-a lungul timpului, cu cât înaintăm în vârstă. Asta înseamnă că acești receptori au o funcție foarte importantă și în general sistemul endocannabinoid intern are o foarte mare importanță în creșterea și dezvoltarea creierului tău, în special când ești copil și ești adolescent, pentru că atunci se creează noi neuroni, atunci înveți cel mai multe lucruri, pentru că atunci se formează noi sinapse între neuroni, noi neuroni care se nasc și toate lucrurile astea sunt mediate și controlate de acest sistem endocannabinoid, pentru că tu atunci semnalezi creierului, ok, asta e important, asta trebuie să învăț, asta trebuie să dezvolt, această conexiune e importantă și asta e felul în care aceste conexiuni se dezvoltă. Copiii sau adolescenții, în studiul respectiv, pe care o să-l pun în descriere, care consumă marihuana între vârsta de 16 și 24 de ani, la ei s-a observat clar pe studii imagistice că apare o subțiere a cortexului prefrontal, adică creierul ăsta cu care gândești, simți, faci planuri, planifici lucruri. Creierul care pe tine te face să fii om se subțiază. Pentru că, cum descriam la început, efectul, să zic, pe care îl are un drog care dă adicție, da? Deci ai un high, dar corpul reacționează, reacția corpului tău sau reacția creierului în momentul în care îi dai prea mult THC este să zic, ok, am prea mult THC, am o stare complet anapodă, receptorii mei sunt făcuți pentru altceva. Dacă am prea mult THC, cum pot să reduc efectul acestui THC? Cum pot să-i dau acest low? Și low-ul ăsta este dat prin scăderea concentrației de receptori. Practic tu, pentru că dai prea mult THC, prea mult
cannabinoid în creier, creierul tău o să zică ok, prea mult, trebuie să contracarezi starea asta și scade concentrația și expresia acestor receptori. Ce se întâmplă atunci când fumezi, da, creierul se apără și nu mai ai un efect atât de puternic când ai fumat. Dar atunci când nu mai fumezi, tu nu mai ai acei receptori. Tu nu mai ai receptori suficienți de CB1 în creier și tu nu mai ai suficientă sau acest cannabinoid endogen pe care tu îl ai nu mai are efectul pe care l-ar putea avea pentru că nu mai are nicio relevanță, nu mai e atât de mic față de THC-ul pe care îl consumi încât el nu mai are relevanță. Și asta face ca creierul tău să nu se dezvolte corect, asta face ca lucrurile normale din viața ta sau care ți-ar putea aduce bucurie, nu-ți mai aduc bucurie pentru că tu nu mai ai semnalizarea internă care să te anunțe acest lucru este important, această persoană e importantă pentru mine, această temă sau lecție importantă pentru mine, această pasiune pe care vreau să o dezvolt, fie că vreau să fac coding sau inteligență artificială, nu mai e importantă pentru mine, pentru că tot ce este important, cum se raportează creierul tău la important, este în prezența substanței active care este THC. Deci, un efect absolut devastator din punctul meu de vedere este asupra adolescenților și tinerilor, adulți, între 16 și 24 de ani, oameni sub 16 ani nici nu vorbesc, este un efect devastator, îngrozitor, dar între 16 și 24 de ani, dacă fumezi, efectul advers direct, cel mai grav pe care îl văd este faptul că efectiv creierul tău se subțiază, creierul tău se oprește din a învăța pentru că tu îi iei instrumentul cu care el își semnalizează importanța lucrurilor. Acest sistem endocannabinoid pe care îl devastezi cu o concentrație foarte mare de THC. THC-ul e estimat să aibă un efect de 1000 de ori mai potent decât cannabinoizii tăi endogeni pe care tu îi ai. Un alt efect advers pe care îl au oamenii care consumă cronic marihuana sau cannabis, adică de 2 ori pe săptămână, este o creștere de 4 ori mai mare de prevalenței anxietății, deci au anxietate de 4 ori mai mult și o creștere a apariției depresiei de 2 până la 4 ori mai mult. De ce? Din același motiv, pentru că tu dai THC care se duce la sistemul limbic și te calmează, inițial îți scade anxietatea, dar tu ai și propriul tău sistem endocannabinoid în sistemul limbic care e capabil să-ți scadă anxietatea, doar că el nu mai are nicio potență în fața THC-ului. Cum ziceam, THC-ul e de 1000 de ori mai potent decât propriul tău sistem. Când tu îi dai de 1000 de ori mai mult, el devine efectiv insensibil la propriul tău sistem endocannabinoid. Ce înseamnă asta concret ca traducere? Tu îți calmezi creierul cu marihuana, îți calmezi anxietatea, dar propriul tău sistem de a calma anxietatea devine ineficient. Asta te predispune în viitor să ai mai multe episoade de anxietate și mai multe episoade de depresie. Practic, ce face acest drog este să-ți inunde percepția și nimic nu mai este relevant după aceea. Nimic nu mai poate să-ți pară important fără acel drog. Un alt lucru care este întâlnit la oamenii care consumă marihuana este ceea ce se cheamă sindrom amotivațional. Deci este opusul motivației. Practic ești complet lipsit de motivație pentru că, din nou, sistemul tău care ține de motivație și de importanța lucrurilor este complet compromis și nu poate să mai lucreze corect. O chestie foarte interesantă pe care o descrie Judith Grisel în cartea Never Enough este faptul că, vorbind cu un prieten, un coleg doctor care fumează și consumă constant marihuana, acesta i-a spus la un moment dat că, băi, uite, pe mine mă ajută marihuana inclusiv acasă pentru că am 2 copii mici și trebuie să mă joc cu ei, trebuie să-mi ocup timpul cu ei și în momentul în care fumez marihuana lucrurile par foarte easygoing, mi se pare foarte interesant să stau cu ei, este antrenant, curios, râd cu ei și la întrebarea ei despre cum se simte el totuși atunci când nu fumează marihuana, el îi răspunde că se simte oribil, totul pare extrem de anevoios și este foarte iritant. Și asta e cea mai bună descriere. În momentul în care, să zic, ai un set point, să te joci constant cu niște copii mici, la un moment dat poate să fie greu. În momentul în care tu îi dai THC în creier, totul pare să aibă sens, totul îți captează atenția, dar tu îți compromiți propriul tău sistem de atenție. Astfel, atunci când rămâi fără THC, fără cannabis în creier, îți compromiți și acel minim sistem de atenție și totul pare iritant și nasol.
Acum vreau să vorbim despre THC sintetic. O să punem această poză. Poza asta am făcut-o într-un chioșc de lângă mine. Este la 10 metri de casa mea și se găsește probabil în toate chioșcurile și vedem că este HCC, nu este THC. HCC-ul îl putem găsi inclusiv în cannabis atunci când cannabisul începe să se degradeze. Este o altă formă chimică a THC-ului. Este o substanță nestudiată, aparent are aceeași acțiune ca și THC-ul, dar să zic, un pic mai moale, este ca un THC mai mediu și este o formă legală pentru că nu este inclusă pe lista substanțelor ilegale, psihoactive și e o substanță complet nestudiată care are efectul pe care îl are THC și probabil multe alte efecte pe care noi nu le știm. Deci lucrurile sunt atât de absurde încât poți inclusiv să-ți cumperi aceste substanțe care sunt complet ilegale și aceste substanțe care de fapt sunt ilegale în forma lor naturală, dar cu formulă schimbată și cu aceeași activitate pot fi comercializate inclusiv în România și uite că se găsesc la chioșcuri. Problema lor este că nu știi unde sunt făcute, nu știi cum sunt făcute și în Statele Unite, în statele în care este interzis consumul de cannabis, există mult mai multe prezentări la camera de gardă tocmai din cauza acestui consum a acestor tipuri de THC sintetic. THC-ul sintetic pare să fie în multe situații chiar mai periculos decât acel THC natural care crește în pământ. Ca și utilizare medicală, el e folosit în tratamentul durerii, când alte analgezice nu funcționează. În tratamentul cancerului, aici este foarte, să zic, o confuzie mare. El e folosit în tratamentul cancerului ca tratament paliativ. Adică poți să fumezi că, ok, ai un cancer în stadiu terminal și te face să te concentrezi la alte lucruri, îți scade anxietatea, îți scade durerea sau cum resimți durerea din cauza acelui cancer, îți scade efectele adverse ale chimioterapicilor, adică nu mai ai vărsături și grețuri atât de pronunțate când faci chimioterapie și fiind un pacient cu cancer, un pacient terminal, cumva logica este ok, dă-i orice îl ajută să treacă mai ușor de, să zic, suferința pe care o are. Adică în felul ăsta se pune în balanță, dar în niciun caz nu există în momentul de față un tratament cu THC sau cannabis împotriva cancerului. N-are niciun efect THC-ul concret asupra dezvoltării, creșterii sau whatever a cancerului. Deci aș vrea să cumva ca oamenii să înțeleagă asta cât de se poate de clar și să nu mai creadă că există vreun tratament minune al cancerului. Probabil că există, probabil că o să se descopere, dar nu este THC-ul. Și THC-ul se mai folosește în, să zic, împotriva spasticității la pacienții cu scleroză multiplă care încep să aibă spasme, din nou pare că îi relaxează. Se mai folosește în glaucom, de exemplu, care este o afecțiune oftalmologică în care în camera anterioară ai prea multă presiune și cumva scade presiunea aceea. Se mai folosește în diverse forme de epilepsie, de exemplu, ca tratament, dar ce vreau să precizez e că există anumite cazuri extrem de specifice în care ai o patologie foarte clară și se pare că și sunt doar câteva în care THC-ul pare să aibă un beneficiu. În rest, în niciun caz consumul de iarbă nu poate fi sănătos, la fel cum consumul de nicotină nu poate fi sănătos. Însă efectul asupra sistemului nervos central este de 10 de ori mai puternic și mai negativ decât efectul pe care îl are consumul de nicotină. Ca și consumul de nicotină, când fumezi țigara și tu prin ardere formezi mii de substanțe toxice pe care le inhalezi, același lucru se întâmplă când fumezi iarbă. Există oameni care zic, ok, e mai sănătos să fumezi iarbă decât să fumezi tutun. E complet greșit. Este același lucru, e aceeași ardere, combustie care bagă mii de vârcolaci în corpul tău, care mulți dintre ei sunt cancerigeni. Singura diferență este că un om poate să fumeze 20 de țigări pe zi sau 2 pachete pe zi fără nicio problemă și sunt puțini oameni care fumează de 3 ori pe zi, să zicem, de regulă, să zic, consumatorii cronici pot fuma o dată, poate de 2 ori pe zi și atunci ai o expunere mai mică la substanțe nocive, dar sunt aceleași substanțe nocive. Despre efecte în creier nici nu putem vorbi de o diferență, pentru că diferența e colosală între ce face nicotina în creier. O să avem un material și despre asta și ce face THC-ul. Deci, THC-ul nu poate fi comparat nici cu alcoolul, nici cu țigara, ca și nocivitatea. Este la fel de nociv fizic ca țigara, este mult mai nociv la nivel cerebral decât țigara și nu putem să-l comparăm nici cu alcoolul. Aveți un material întreg despre alcool, și alcoolul e foarte nociv, deci fiind foarte nociv, n-ai cum să le compari una cu alta. Ideea este că THC-ul, cannabisul, marihuana,
îți dau dependență, este un drog și are efecte nocive, neplăcute asupra corpului și a creierului. Atunci de ce se vorbește despre legalizarea lui? Asta vreau să explic. Felul în care ar trebui să privim legalizarea și am lăsat subiectul ăsta pentru final, pentru că am văzut ce efect are THC-ul, cannabisul în creier, care sunt efectele adverse pe termen lung. Apropo, să te lași de consum, dacă ești consumator cronic, pare să fie foarte greu. Dacă, să zic, anumite persoane ajung, nu știu, să nu-și mai dorească să consume alcool după 6 luni de abstinență, să nu-și mai dorească să consume cocaină după 1 an sau 2 ani de abstinență. Persoanele care sunt consumatoare cronice confirmă că această poftă de a fuma dispare după ani de zile, 5, 6, 7 ani de zile, pentru că atât de compromis este sistemul tău cannabinoid endogen, dar ce important este că el se reface. O să vorbim la finalul videoului despre ce trebuie să faci ca să-ți refaci propriul tău sistem endogen cannabinoid și să îți refaci acei receptori și concentrația și expresia acelor receptori. Acest lucru se poate, dar durează și ia timp. Și timpul ăsta presupune abstinență totală în care nu fumezi deloc. Cum ziceam, vorbind despre toate aceste efecte adverse și tot ce se întâmplă, putem să înțelegem că acesta este un drog care dă dependență, care îți compromite un sistem foarte bine pus la punct în creierul tău, îl devastează, pur și simplu îl ocupă abuziv. Nu e vecinul care parchează abuziv în fața blocului tău. Este o armată de mașini care vin aiurea în fața blocului și ocupă toate locurile de parcare. Mașina ta și vecinii nu mai au unde să parcheze. Ăsta este acest drog. Am văzut care sunt efectele lui pe care oamenii le caută și pentru care consumă cannabis și am văzut care sunt efectele lui nocive. Și cumva nu mai are sens probabil să vorbesc despre asta, dar o să pomenesc. Foarte mulți oameni zic, ok, alcoolul e atât de toxic, dar iarba este ceva atât de natural, crește în pământ. Da, crește în pământ și printr-o coincidență are o structură asemănătoare cu un neurotransmițător pe care noi îl avem în creier și care are un rol atât de fin și bine definit. Și practic tu poți într-adevăr să-ți introduci acest neurotransmițător exogen de afară și să obții aceste efecte pe care le obții. Dar el în niciun caz fiind natural nu este sigur, nu este ok să-l folosești. Ok dacă îl folosești, din nou, nu judecă nimeni lucrul ăsta, dar el nu trece fără efecte adverse, el nu trece fără repercursiuni. Nu ai cum. Chiar și la un singur consum, aceste repercursiuni, cum să zic, apar, dar sunt insesizabile. Și la consum regulat, cu cât consum mai mult, cu atât aceste repercursiuni și efecte adverse se manifestă. Deci, în mod clar, nu este un lucru bun și sănătos. În niciun caz nu poate fi sănătos. Există tot felul de fabule care vindeca cancerul, care vindeca niște boli autoimune. Astea sunt, să zic, complet nestudiate. Există niște studii incipiente unde se caută niște răspunsuri. Nu există nici măcar răspunsuri preliminare. Când vorbim despre legalizare și am unele telefoane pe care le primesc de la jurnaliști și mă întreabă ce părere ai despre THC, este el ok să fie legalizat? Când pornești discuția despre legalizare, întrebarea despre siguranța acelui drog, bineînțeles, e validă, pentru că nu poți să legalizezi droguri ca, nu știu, ca cocaina, ca heroina, care au efecte net mult mai devastatoare decât ar fi efectele negative ale cannabisului. Pe acelea n-ai cum să le legalizezi pentru că ar omorî oamenii pe loc. Da? THC-ul nu omoară oamenii pe loc, dar THC-ul îți poate strica considerabil calitatea vieții. La fel cum o face alcoolul, care este legal. Și întrebarea este de ce atunci alcoolul este legal și THC-ul este ilegal. Pentru că e un drog și creează dependență. Problema legalizării nu trebuie începută din perspectiva siguranței drogului. Am văzut ce efecte adverse are, ci asupra stopării criminalității în țara în care drogul este interzis. Concret, în momentul de față, cred că e foarte ușor să obții marihuana în România. Găsești un dealer și cumperi de la acel dealer. Problema e că dealerul ăla face parte dintr-o rețea criminală. Efectiv, oricine ar fi, chiar dacă este un prieten de-al tău care mai vinde stânga-dreapta, el este o parte a unei rețele criminale. El ia de la un alt dealer mai mare care cumpără câteva kilograme, de la un alt dealer care aduce cu camionul sau cu avionul sau cu vaporul. Aia este o rețea criminală. Cel care vinde cu vaporul aduce probabil și alte droguri. Se ocupă probabil și de prostituție și de multe alte lucruri criminale. Și asta practic face ca, să zic, nelegalizarea sau
ilegalizarea, faptul că cannabisul este ilegal în România, practic aduce bani concret acelei rețele criminale. Nu zic că toți trebuie să privim problema din punctul ăsta de vedere și nici măcar nu vreau să zic că asta e părerea mea. Prefer să nu am o părere despre această problemă. Totuși, punctul din care de cele mai multe ori este văzută problema asta în alte țări care au legalizat sau încearcă legalizarea cannabisului este fix acesta. Trebuie să privim cannabisul ca pe o poartă de intrare a foarte mulți bani pe o piață neagră la niște rețele criminale. În momentul în care legalizezi cannabisul într-o țară, tu nu dai voie acestei substanțe pentru că ea este safe. După cum am văzut, ea nu este safe și are efectele sale adverse. În momentul în care însă legalizezi cannabisul, de exemplu, într-o țară, ceea ce faci este să creezi locuri reglementate unde vinzi, aduci bani la buget pentru că totul este pe chitanță și plătești impozit pe ceea ce vinzi, poți să ai și accize, cum ai accize la țigări și să aduci mult mai mulți bani, să zic, la buget. Și ce e cel mai important este că acei bani ajung la buget în loc să ajungă la o rețea criminală. Deci bani duși la rețea criminală e rău, adică îți faci mai rău, iar bani duși la buget este un lucru bun. Și practic tu când duci bani la buget, tu nu mai dai bani la rețea criminală. Rețeaua criminală rămâne fără acei bani. Și rețea criminală fără bani înseamnă mai puțini traficanți, înseamnă mai puțini oameni în acea rețea criminală, înseamnă mai puține posibilități de a face lucruri rele în rețeaua aia criminală. Același lucru este aplicat inclusiv în prostituție. Da? Prostituția, până la urmă, este decizia unei persoane de a presta servicii sexuale unei alte persoane în schimbul unor bani. Nimeni nu întreabă dacă este corect, dacă este frumos, etic, este fix decizia persoanei respective. În momentul în care tu îți dai seama că n-ai cum să o interzici, n-ai cum, o persoană, fie fată, fie băiat, dintr-un bloc, dacă vrea să presteze servicii sexuale unei alte persoane dintr-un bloc vecin, tu n-ai cum să o interzici. Adică este un schimb legit, este decizia lor rațională și that's it. N-ai cum să interzici prostituția, nu există așa ceva. Adică orice argumente religioase sau de etică aia aduce că vai, că nu este frumos să faci așa ceva, nu ai cum să interzici asta, punct. Fără să discutăm dacă este ok sau nu e ok, dacă e etic sau nu, este până la urmă decizia persoanelor respective. În momentul în care tu spui ok, este ilegal, faci pușcărie, acest lucru se duce cumva în underground, se duce în piața neagră. Și în piața neagră apare proxenetul, care are mai multe, să zic, persoane care prestează servicii sexuale. Acel proxenet recurge la violență fizică, la violență verbală, reține o mare parte din câștig, persoana respectivă este exploatată efectiv, este chinuită, este obligată să presteze mai mult decât poate și ăla este de fapt adevăratul dezastru, aia este adevărata tragedie. În schimb, dacă legalizezi prostituția în pofida părerii bisericii și altor oameni, în momentul în care tu o legalizezi, desființezi proxenetul, nu mai e proxenet. Tu desființezi abuzul în astfel de servicii atunci când ele se întâmplă în underground, pe piața neagră. Persoana respectivă devine propriul ei șef, da? Ori se angajează la o firmă și își ia de acolo procent, dar și îl negociază, ea decide cât prestează, cui prestează, cu cine, în ce condiții, persoana respectivă are îngrijire medicală, își face analize, făcând analize la timp, nu mai transmite boli mai departe, făcând analize de timp, poate să depisteze la timp o boală venerică pe care să o trateze din timp și fără să aibă efecte secundare nedorite. Persoana respectivă nu este traficată și, practic, lucrurile devin mult mai ok, fără să ne întrebăm dacă este ok sau nu ceea ce se întâmplă. Nici măcar nu ar trebui să ne dăm cu părerea în direcția aia. Pur și simplu, punând ambele situații într-un cântar, ne dăm seama cât de mai bine este să ai un lucru legalizat, indiferent dacă este rău sau nu, față de a-l avea complet ilegal, da? Și inclusiv faptul că dacă ai legalizat, de exemplu, prostituția, din nou, discuția asta pare că dacă ai scoate din context și mai tăia din video ăsta, ar părea că eu sunt pentru aceste lucruri. Vreau să nu-mi dau eu neapărat aici cu părerea și să spun cum ar trebui să se întâmple. Probabil că există mult mai mulți factori pe care noi nu știm și nu-i sesizăm și probabil că guvernele noastre ar trebui să gândească mai bine, să facă sondaje de opinii, să facă tot felul de consultări pentru a ajunge la o decizie. Deci nu spun că asta este neapărat decizia bună, dar pur și simplu vorbind teoretic despre lucrurile astea, atunci când legalizezi ceva, readuci un lucru care există în piață și pe care n-ai cum să-l interzici, îl readuci din ilegalitate, piață neagră, grup criminal, bani la grup criminal, oameni abuzați,
rețele criminale care fac tot felul de nenorociri și care fac bani din acel lucru, tu aduci banii aia la buget și ai și bani la buget și iei bani criminalilor, ceea ce ți-ai dorit să faci. Și ai un control mult mai mare. Cred că dacă ar exista, de exemplu, THC legal, probabil, nu-mi dau seama, dar probabil în țările în care există THC legal, cannabis legal, nefiind o chestie interzisă, adică nu trebuie să te mai duci să te vezi la colț cu unul în mașină, să-ți dea un plic, îi dai bani, hai că am făcut rost, mergem să găsim un loc secret în care să fumăm. Nemai existând toată această romantizare și toată această chestie secretă și interzisă care ne place nouă oamenilor, ci pur și simplu te duci la chioșc, ți-ai luat o țigară, te-ai făcut hai, te-a lovit în cap, zici, parcă nu-mi place așa. Adică, inclusiv cred că legalizarea ar reduce romantizarea consumului de substanță și ar reduce inclusiv consumul de substanță prin faptul că n-ar mai fi atât de romantic să cauți ilegal un dealer de cannabis. Ce am spus până acum nu este neapărat o retorică pentru legalizarea cannabisului și a prostituției, ci este punctul din care ar trebui să plecăm atunci când privim această legalizare. Faptul că este legal în anumite țări nu înseamnă că acest cannabis este safe sau că este sănătos sau că are beneficii. Această legalizare se face tocmai pentru că este mai bine în astfel de situații ca statul să aibă control, ca totul să fie vizibil, curat, transparent și, în felul ăsta să poți să vezi ce se întâmplă de fapt. Ce trebuie să faci pentru a reversa efectele pe care cannabisul le are? Cum am înțeles, consumul cronic o să ducă la scăderea numărului de receptori pentru acești neurotransmitători endocannabinoizi. Lucrurile nu ți se mai par interesante, poți să ai această completă demotivare, poți să nu mai simți cum simțeai înainte. Și ce trebuie să faci este să renunți, bineînțeles, la consum și să te aștepți ca lucrurile să nu fie ca înainte pentru o perioadă de timp mai lungă sau mai scurtă în funcție de cât timp ai consumat. Ce trebuie să faci însă este să dai suficienți nutrienți și energie creierului ca să refacă acei receptori CB1 care se găsesc în creier și acest lucru se va întâmpla, depinde însă de fiecare persoană în parte în cât timp. Lucrurile pe care trebuie să le faci este să dormi, să-i dai corpului tău în fiecare zi să se relaxeze, pentru că atunci când dormi, creierul tău se reface. Creierul tău se reconstruiește când dormi. Tu dacă te-ai lăsat de drog și creierul tău nu funcționează bine, el încearcă să se refacă. Da? Dormi ca să-l ajuți să se refacă. Încearcă să reconstruiești relații sociale bune, prieteni care îți plac, prieteni cu care te simți în siguranță, prieteni cu care te simți bine, rude sau familie cu care te simți bine în siguranță. Încearcă să întărești acele relații pentru că ăsta e felul în care creierul tău o să înceapă din nou să-și semnalizeze. Aceasta e o persoană bună, aceasta e o discuție bună, aceasta este o cină plăcută. Practic e un antrenament pentru proprii tăi receptori CB1 și proprii tăi endocannabinoizi pe care tu îi secreți. Fă exerciții, în special exerciții care solicită sistemul cardiovascular. Adică not, alergat, lucrurile astea îți spun sângele în circulație și asta va aduce mai mult oxigen și mai mulți nutrienți la nivelul neuronilor, va crește elasticitatea sistemului cardiovascular intracerebral și practic, asta e un alt lucru pe care trebuie să-l faci. Exerciții cardiovasculare, mergi alert în parc timp de jumătate de oră, 45 de minute în fiecare zi este suficient. E bine să renunți la fumat pentru că fumatul ajunge la aceeași, să zic în aceeași zone, nu la aceeași receptori, dar în aceleași zone și îți, vulgar spus, îți paradește sistemul cardiovascular intracerebral, acele capilare fine devin nepermeabile și practic nu ajuți refacerea propriului tău sistem endocannabinoid. Ai grijă la nutriție, adică mănâncă cât mai verde și cât mai variat și ai grijă de sănătatea ta metabolică, am tot vorbit despre ea pe acest canal, probabil că dacă mă urmărești știi despre ce vorbesc. Încearcă să nu ai foarte multe spike-uri glicemice, eu pentru asta port un astfel de aparat, la care nu fac reclamă, dar pur și simplu îl port pentru că îmi place să mă uit. Practic mă uit pe acest grafic care îmi arată în timp real care e glicemia mea. Aici, la acest spike, este un spike sănătos, glicemia mea a crescut de la 90 la 125. Asta este practic linia corectă, sănătoasă în timpul unei zile. În schimb, dacă ai mâncat multe dulciuri, multe prăjeli, linia ta de glicemie ar fi așa. Asta îți afectează rezistența la insulină, inclusiv în creier și practic face ca creierul tău să nu funcționeze corect. Ok. Un material de aproape 2 ore
Mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă aveți întrebări, lăsați-le jos în comentarii. Dacă aveți alte propuneri de subiecte cu întrebări concrete, lăsați-le jos în comentarii. Iar eu voi reveni cu cu un alt material de acest tip. Mulțumesc că m-ați urmărit. Salutare! Ce trebuie să faci pentru a reversa efectele pe care cannabisul le are? Cum am înțeles, consumul cronic o să ducă la scăderea numărului de receptori pentru acești neurotransmitători endocannabinoizi. Lucrurile nu ți se mai par interesante, poți să ai această completă demotivare, poți să nu mai simți cum simțeai înainte. Și ce trebuie să faci este să renunți, bineînțeles, la consum și să te aștepți ca lucrurile să nu fie ca înainte pentru o perioadă de timp mai lungă sau mai scurtă în funcție de cât timp ai consumat. Ce trebuie să faci însă este să dai suficienți nutrienți și energie creierului ca să refacă acei receptori CB1 care se găsesc în creier și acest lucru se va întâmpla, depinde însă de fiecare persoană în parte în cât timp. Lucrurile pe care trebuie să le faci este să dormi, să-i dai corpului tău în fiecare zi să se relaxeze, pentru că atunci când dormi, creierul tău se reface, creierul tău se reconstruiește când dormi. Tu dacă te-ai lăsat de drog și creierul tău nu funcționează bine, el încearcă să se refacă, da? Dormi ca să-l ajuți să se refacă. Încearcă să reconstruiești relații sociale bune, prieteni care îți plac, prieteni cu care te simți în siguranță, prieteni cu care te simți bine, rude sau familie cu care te simți bine, în siguranță. Încearcă să întărești acele relații, pentru că ăsta e felul în care creierul tău o să înceapă din nou să-și semnalizeze. Aceasta e o persoană bună, aceasta e o discuție bună, aceasta este o cină plăcută. Practic e un antrenament pentru proprii tăi receptori CB1 și proprii tăi endocannabinoizi pe care tu îi secreți. Fă exerciții, în special exerciții care solicită sistemul cardiovascular. Adică not, alergat, lucrurile astea îți spun, sângele în circulație și asta va aduce mai mult oxigen și mai mulți nutrienți la nivelul neuronilor, va crește elasticitatea sistemului cardiovascular intracerebral și practic, asta e un alt lucru pe care trebuie să-l faci. Exerciții cardiovasculare, mergi alert în parc timp de jumătate de oră, 45 de minute în fiecare zi este suficient. E bine să renunți la fumat pentru că fumatul ajunge la aceeași, să zic în aceeași zone, nu la aceiași receptori, dar în aceleași zone și îți, vulgar spus, îți paradește sistemul cardiovascular intracerebral, acele capilare fine devin nepermeabile și practic nu ajuți refacerea propriului tău sistem endocannabinoid. Ai grijă la nutriție, adică mănâncă cât mai verde și cât mai variat și ai grijă de sănătatea ta metabolică, am tot vorbit despre ea pe acest canal, probabil că dacă mă urmărești știi despre ce vorbesc. Încearcă să nu ai foarte multe spike-uri glicemice, eu pentru asta port un astfel de aparat, la care nu fac reclamă, dar pur și simplu îl port pentru că îmi place să mă uit. Practic mă uit pe acest grafic care îmi arată în timp real care e glicemia mea. Aici, la acest spike, este un spike sănătos, glicemia mea a crescut de la 90 la 125. Asta este practic linia corectă, sănătoasă în timpul unei zile. În schimb, dacă ai mâncat multe dulciuri, multe prăjeli, linia ta de glicemie ar fi așa. Asta îți afectează rezistența la insulină, inclusiv în creier și practic face ca creierul tău să nu funcționeze corect. Ok. Un material de aproape 2 ore. Mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă aveți întrebări, lăsați-le jos în comentarii. Dacă aveți alte propuneri de subiecte cu întrebări concrete, lăsați-le jos în comentarii. Iar eu voi reveni cu un alt material de acest tip. Mulțumesc că m-ați urmărit. Salutare!